Ce-am făcut să moară Jana de-i posibil așa ceva? Mamă, la fix, stați. But see how they fare against Heroic. Well, you mentioned Ime. Let's put him under the mic with Simple ahead of the series. So Ime, how are you finding things in NaVi so far then from the boot camp up until now in your first official? yes, we had a boot camp. We had like, I don't know, 10 days for boot camp. It was a pretty rough boot camp because we had like a lot of things, a lot of maps to prepare in such a short period of time. But it's pretty good so far. I'm not gonna lie. I like it. And are you feeling more pressure with how good your performance was during the Paris major and now coming on to a big, like, well-known team like NaVi? I mean, I know for sure myself that it's gonna be very hard to put that stats in NaVi as well, because now I have like I have Simple, I have GL with me that he does his plays, and then it's not that room for me. Okay. Maybe I can do it, yes, but it's not gonna be like the same. Maybe I can do like half of it, but like for me at least I'm trying my best every time, and then like I said I don't care about stats. Like if you win, it's a win. I like it. That's a good mentality. How has your role changed then coming into NaVi? Like, what you've got in terms of your space to be given to do what you want to do? I think we're just going, at least in the beginning, we try to play like we have different styles. Like me, I had different style in Game of Legion. GL had different style in Apex. They have different style in NaVi. Alex had different style in NIP and so on. And it's like a mix of 4 different style, and then we try to mix them up how we can. And then, and for me, you can say that I have free space, yes, but not that much. But still, we try to make them work together, and then in time we're gonna create our own style for sure. Now, for you and your personal motivation right now, we saw during the player break you were streaming a lot, playing a lot. Where are you at right now? Are you more motivated than ever with this international team? I'm very motivated, not like ever, because I know that we still have a lot of time to practice. But yeah, of course, I want to go as through as possible to the playoffs, to every tournament, and play on stage with crowd like you get used to.
And in terms of what we saw during the Astralis game, I saw a lot of times like you were talking to your teammates and going through things. You've always had a big voice in NaVi. What kind of things do you talk through during a game? What kind of information are you giving to make sure you can get a better result? I think it's the same information. I'm just trying to help my teammates when I see the gaps or when I see that they're not controlling something. And of course, when I have opportunity or some good spawn to do entry, I'm telling it to Alexei. I'm asking him if I can do this and it's not gonna ruin the whole strat. Frumos, disciplinat, ești nebun. Hai, Alexandru, te aștept. Te aștept. Uite, acum se aude bine pe feed-ul ăsta, vedeți? Se și vede bine, tot nu e... Uica, dar e bine. Gata, bă, dar ce bulinatori ați fost, ești nebun. Am fost la eveniment, boys, la Mega Mall, de-aia am întârziat. Era, am vrut să mă modific, să pun live-ul la un sfert, dar am zis că mai bine lăs așa să vă budget un pic. Da, e best of 3 versus Heroic, echipa de pe locul 2 mondial. Situația în momentul de față e în felul următor, dacă bat aici, au șansa să mai joace încă un match, probabil tot versus Heroic, că e un double bracket, și dacă bat următoarele 2 se califică direct. Dacă nu, sperască să mai joace niște meciuri, mai complicat un pic. Te văd, Petrica, mersi frumos de 5 euro. Salutare, Jax, am deschis cutiile de 200 euro și nimic. Vezi, dacă le deschideam eu, e pe 1 Heroic. Parcă erau pe 2, mă. Sau sunt pe 1, mă rog. E relevant, sunt acolo, 1, 2. Se schimbă de la un concurs la altul momentan. Salut, domnul Jax, te mai așteptăm pe Camel Resu. Mai lasă-mă, ești nebun, că m-am dus de 4 ori în 6 zile la Nicu Bal și tu mai suport, ești nebun. Mă bucuram că a deschis, dar mă duc prea des acum, nu mai. Deci e interesant, am fost la eveniment la Mega Mall. Am venit direct de acolo, cum mai crezi că am întârziat? Am fost, am comentat acolo, o hartă. Hai că v-ați uitat dacă e, mersi că m-ați urmărit, băieți, cu story-uri pentru mine. După meci e chef de chis opening, după meci o să plec, că merge la aniversare, nu putem să mai stau. Sună Discord-ul? Stai un pic, o să face pauză de Andu, imediat. Ia să vedem veto. Mamă, NaVi pic Miraj București, mă, pic Inferno ar trebui să știe Inferno destul de bine. S-a banat niște către NaVi, s-a banat Nuke și Overpass Decider. Bă, eu zic că e un veto ok, Inferno depinde de rău și ca mix se poate juca destul de ușor. Nu e rău. Nu e rău. Hei. Hai că te bag pe Discord acum. Bine, frate, salut băieți! Salut, frate! Mersi mult că m-ați chemat, chiar aveam chef cu un rodă tot să vă ridic de pe canapea. Ia pe pamă. De fapt, las că m-am pus eu full mult. M-am pus și eu pe mult. Salut, frate! Hai să vedem un match spectacol! Ia, vezi, e bine? Hai, băi, hai să băgăm like-uri mai multe, orice menționare pe story dacă vreți. Let's go! Let's go, boys! Mai ales că azi e ziua mea, frate, dai seama. Uite, eu n-am pus nimeni pe NaVi, bă, nu pot să cred ce e asta, Gamer Legion Vibes! Well, that's coming up later on today, but not before we see Heroic taking on NaVi. We've got Mirage, we've got Inferno, potentially Overpass be rounded dar nu pui așa, măcar o... Henry G and Anders on the mic. Se vede urât. Joacă și Costel la ei. Păi da. Ce, mă aud prost? Ce se întâmplă? Mie. Bă, dau seama, îmi pare că te auzi la fel ca înainte. Mă, nu pot să cred așa ceva aici, nebună. Da, mă, deci hai să vă dau un pic alt tab să vedeți care e sistemul, da? Deci, pentru cei care n-ați urmărit, deci, NaVi se joacă în grupa B, au câștigat deja primul meci cu Astralis, acum dacă bat pe Heroic o să mai joace abia joi, dacă nu bat pe Heroic, o să joace marți la 19:30 cu câștigătoarea dintre Big și Astralis. Cred că cel mai probabil ar fi rematch cu Astralis, dacă pierd astăzi. Dacă bat astăzi, din punctul meu de vedere, Heroic o să bată și Big, ori pe Big, ori pe Astralis și o să joace iar. Dacă câștigă aici, se califică direct la următorul concurs la Fall Final, care e în noiembrie, concurs de 425.000. Dacă nu câștigă totul și orice meci pierd, o să aibă un seed în grupa asta, locul 2, 3 sau 4, adică un loc în grupa asta și o să ducă la single elimination bracket. Adică dacă iau locul 2 în grupa B, mai joacă un singur meci abia pe 23 iulie, ceea ce e bine. Dacă iau locul 3 în grupa B, locul 3 din grupa B joacă cu locul 4 din grupa C și pe care mai joacă un meci. Depinde în funcție de rezultate.
o să mai joace. Sau dacă iau locul 4 în grupa B, o să joace cu locul 3 din grupa A, după care cu 2 din grupa C. E un sistem de ăsta mai ciudat. Dar rămâne de văzut, meci cu meci, nu trebuie să ne gândim prea mult la sistem. Adică meci cu meci și rezolvăm. Hai să facem noi, băieți, 2700 de persoane, 1100 de like-uri. Haide un pic. Băi, frate, Haide un pic așa, mă, băieți. Hai un pic așa. Deci jucăm în București după aia? Nu, mă, ce am băut vineri, n-ai duminica azi. Jucăm pe clasă, ha? Jucăm București, după aia ce mai jucăm? Inferno și Overpass dacă e nevoie. Sunt bune hărțile. Sunt bune hărțile. Overpass-ul. Sunt bune hărțile, ce ai? Dar nu mai știu, asta a fost veto atunci când au jucat cu Heroic sau a fost altul? Că parcă au... A, nu. A? Ba da, Inferno, Mirage, Overpass, așa a fost. Ordinea asta a fost. Nu, mă, Inferno parcă a fost a doua. Sau? Da, a doua a fost Inferno, a doua, da. Nu mă aduc aminte, da. Deci care a fost prima? Ancient, parcă? Parcă au pierdut Ancient, mă, așa mă aduc aminte. Da, Ancient, Inferno, Overmars. Da, n-a fost Mirage, n-a fost Mirage, au bătut pe Inferno și pe au... Nu, Mirage a fost ultima, da. Ce mă că mă aud prost, frate, ia mă, te-am un pic. Mie nu mi se pare că te aud, dacă se aude pe ăla, dar mie nu mi se pare că te auzi prost, mi se pare că te auzi ok. Am stat aseară că era mai pe Mirage, să vedem ce poziție să aibă, dacă tu joace short sau con, că oricum Anchor nu-l bagă 100%. Overmars? Hehehehe. E niște Inferno și Mirage nu te-ai aruncat în aer, da. Let's go, man, let's go. Da, mă, că vorbeam pe microfonul de la aparat de cafea. Erai pe microfon? Mai bine. Da, nu știu ce s-a întâmplat. Acum dar trebuie să mă aud bine. Băieți, vreau să vă mulțumesc frumos pentru toate mesajele de ieri și de astăzi să știți că împlinim 6 ani de YouTube. Și mă, la mulți ani, mă. Astăzi, pe 16 iulie, adică a doua zi după ziua mea. Bă, vorbește frumos cu Herigi. Oh, dar ce-a slăbit adevărat. Ce comentează Palaș? Cred că l-au rupt substanțele. Era mai gras. Băi, frate, nu mai... Băi, frate, băia de-alea de la Herbalife, ești nebun la cap, omul, e full fit. Dar de ce a căzut plapa, zici că sunt eu? A avut o seară grea. E ok de la mă, îți dai seama că beau în fiecare zi, cred că la machiata aia, dar n-am putut să-i scoată plapa. Colegul tău, sunteți la blă ăsta, mă. E colegul meu, frate, mi-aș dori. Oricum e tare rău chestia lui Henry. 6 ani de întârziere? Nu, obișnuia să nu fie așa. Pe Insta e verified cumpărat sau special pentru creatori? Verified cumpărate. Ți-ai pus gata? Da, o să mi-l scot oricum că vreau să fac cu ăsta, dar... N-am aplicat pentru ăla, că mi-a... Adică... Durează mult, mă, că a aplicat cea de vreo 7-8 ori ca să-i dea. Plus că n-ai suport, e degeaba ăla, adică nu te ajută cu nimic. Dacă n-ai suport în cazul în care pățești ceva, e useless. Oricum mi se pare că acum că dacă poți să cumperi nu mai e, adică nu mai e nicio chestie că ai sau n-ai, adică toată lumea poate să aibă. Haide, tată! Hai mă băieți, mă! Bă, băgați așa, nu? Hai, ce mă băieți, ați tras pe lângă? Am obit, mă, cu torpilele, rachetele! Iar e cu coșatul ăsta de la Notre Dame. Mamă, ia de aici puiul. Mihai lărcăna, fii atent. Mihai lărcăna, triplă, știe Mihai pe ăsta. Trascadianul Mihai. It's a critical kill to get right there. They needed to get a little bit back in their favor. Alexi's holding up close with the clock, and now he's got bit. I think just baiting for him a little bit, trying to take some shots there. Alexi would love for somebody to step in here and make a mistake. Doesn't look like anyone will at the moment. Are cap. Jabby is very, very low, and Tess is starting to feel like he has to get closer to the middle to help out. He can't really stay deep on the B bomb side. Mamă, i-a păcălit simplu, a fugit Raș că s-ar roti. Și uite, vezi, i-a păcălit! A fugit Raș și i-a păcălit! I-a păcălit! Le-a dat rușine! Adică am exagerat un pic, dar i-a păcălit, a fugit spre televizor acolo și a zis ăsta TSS. Pleacă băieți, pleacă! Hai că a venit Iavi la rotație, ce face Iavi? Că e unul în viață, mâncați. Ia de aici, ia de aici. Bravo, Costele! Prisorero! A păcălit, mă, i-a făcut-o pe aia veche. Nu prea, parcă nu mai pot să mă mai bucur așa, că știu că să mă bucur la Barcelona, e ca și cum e un lucru normal, adică... Da. Da, e, acum la început la pistoale, îți dai seama.
Yeah, we'll forgive it for now. Bă, dar ăsta iar joacă cu hanoracul pe el, mă, mâncați. Canadian ăla zi, canadian, Iabi. Dar eu nu înțeleg unde ar putea să fie atât de frig. Bine, se plângea cineva că Blast Go, turn on AC, on studio și de-astea, dar că a fost prea cald, dar nu cred că au dat drumul de e prea frig acum. Tot frig să fie vara, mă, mâncați și gura ta, că mi se pare că e cald oriunde acum. Nu știu cum ar trebui să fie în studiourile astea, nu știu. They are hunting around for him, but it means he gets 2,300 into the next rounding via Kevlar and helmets for a discounted price. And we'll see if they want to force buy into the second. Hai bă, Alexi, dă cu mâna acolo, nu mai ține pe costicul. Ia vezi aici de la bit gloanțele. Vezi că am văzut, mi-a apărut pe TikTok un mic, cum se numește mă ăla când se pune Teamspeak-ul, cum se numește ăla? Adică? Când se pune Teamspeak-ul pe live cu ce vorbesc ei, cum se numește chestia? A, mic-ul ăla, Teamcoms ăla? Teamcoms, așa, am văzut un Teamcoms, vezi că beat-ul a zis well done guys. Nu mai speri, ești de bun. Au plecat meditațiile. Sau nice one, ceva de genul ăsta. Mai suferiți. Mamă, dar vezi că dau un stack aici, bă, nu e bine. Mamă, uite ce și-a luat Mihai până acum. Și-a luat un glonț la pistole și un glonț acum. Mamă. De ce ne bucurăm, frate, vezi de ce ne bucurăm, ești de bun, că uite ce se întâmplă. A întors NaVi și a devenit Nexus, adică... Oh, there's nothing left. It's all gone wrong. So you did say right they're going to walk through this round. It's going to be fine. Do you want to retract that statement? I think. Did I say? I think I said they should be careful. Poate acum omoară pe Cadiana să se planteze. I mean, someone can find the evidence, I'm sure. Și-a tras, bă, cu șatul ăsta de Iabi, bă, a tras două bucăți direct, ești nebun. Cotele chat la acest meci, cotele. Cotele și pentru mine să știu și eu la ce meci mă uit. Oh my god, those two shots were brutal. The timing couldn't have been more perfect as well. Ca ăsta nu e cine știe ce, că are doar stickerele foc pe el. Dar ca un sine n-are vreun exterior prea show. Mamă, dar ăla vine deja din spate rampă și dacă îl omoară pe Cadian. Poate dă cuțit măcar, dă cuțit. Nu, dă cuțit. Mamă, se și uită ăsta, mă, n-am știu. Mamă, cotă 3 NaVi. 3 heroi, 3 puțin NaVi. Ce vrem, mă, pana mea să știi că pe contender de orice concurs eroic, adică e greu n-ai versi echipă nouă, dar ce a tras Iabi ăsta, mă, s-a întors, mamă, dar și GL ăla, se întorcea GL sau nu dau seama ce a vrut să facă. Nu știu că se termină, mai stau un pic. To round number 2, ladies and gents, they'll have to force buy back themselves. Deagle's pretty much across the board here. This should be an easy round for Heroic, though. Yeah, true. Yeah, that's a good point. This is one of the easier ones. Players like Simple, JL, Desert Eagles, yeah, walk in the park. Exactly. Ăștia au făcut și schimbări, că Sushi ăsta nu e. Sushi ăsta era la... Da, era. Nu, n-au făcut nicio schimbare, n-au făcut nicio schimbare, da, Sushi era, da. No one's up there. Eu vezi boosting. N-au făcut nicio schimbare. So they're not going to be rewarded with that. Instead, Mamă, are direct AVP, bă, să mor eu. Well, bear in mind, yeah, he had that extra cash from the pistol, saving the Kevlar, then the scout, he had extra 1,300 in the bank, so yeah, very good. Ales Miraj NaVi. In fact, he's got the scout, the AWP so early on is Mamă, ce bine stă ăsta aici pe mid. Sometimes can backfire if you give it up, but this one is looking very well managed. Ce bine stătea la acolo și ținea și celălalt mid, era gros un pic. Nu, dar ce încredere au în ăsta la Ben, incredibil. Vitesus. Și încredere. Au lăsat singur versus pistole, dacă murea pierdeau runda, dar cumva au avut încredere. He'll take one and fall back if it doesn't connect, but it looks like he'll be absolutely fine. Got some backup from Yabi as well. Okay, does maybe overcommit. This one gets a bit spicy. They lose Simple in the middle. That's a real shame because otherwise maybe the two could have played off each other. But Alexei shouldn't be given a chance to get many more shots here. The bomb is dropped. There's only 25 seconds. Un pic mai spate să nu vadă la din cont, dar n-are șans. Unde l-au omorât pe ăla, na? A venit să să ia armă. He has to show up and he has to just run in there. So they know that and they're going to play it just absolutely fine. So there's a couple of casualties on the right side, but ultimately din toate punctele de vedere, e dificil, boys, dificil. Dar nu e imposibil. Of Heroic, just running around having a good time. Well, that is the best way to play Counter-Strike sometimes. Yeah.
Might not be the most effective. I-a dat un hit și ăsta. That is what is missing. I mean, we saw this out of G2 yesterday, how they tried to play this very controlled style, and it really didn't look as impressive as you would have wanted, right? You like to see some of these teams maybe get a little bit looser. Now, I don't know if Alexi is, necessarily going to allow them to do that too much, but Vreau să vor păcat de nu știți că suntem haterii de servicii al lui Heroic. Full hater, ce? Suntem haterii de servicii, ce? Pentru mine Heroic era Real Madrid. Mamă, dar ce nu-i ales? E și urât toți ca aia mișcat. Smothering style of counter-strike here as they try and break through towards middle NaVi, that is, but they have been met by the rifles of Heroic. A huge spray down coming through. This is a full eco. They might be able to get a kill. You can hear all the dinks being received. No kill picked up just yet, and it'll remain that way as it's a clean. Au început bine rău aici, e groasă un pic. E dificil. E dificil, e groasă. Hai băieți. Hai Arlauskis. Hai băieți. Deci încă o dată retrospectiva, da? Arlauskis, Hagi, Muki, Costel și Șefčenko. Mă rog, la Alexiva acolo puteți zice și San. Păi stai mă. Șefčenko cine e bit? Da, e singurul ucrainean pe care zi tu altul. Mă, mai era un ucrainian de ăla, Zirchenko ăla. Păi Șefčenko are balon de aur. Zirchenko are Champions League sau cum îl cheamă, nu știu. Lasă-mă, Șefci. Auzi în ce? Mudric. And Bit and JL are left in a really precarious position here. I can't imagine a more solid mid-hold than that. Mudrica, mă, ce e Mudrica ăla? Să mor, a jucat bine pe la aia, la Shafir sau pe unde a jucat și după... Să fim serioși. Conopliac. Dar oricum pare... Am nevoie să intre meci, dar să-și ia simple sniper, să ia un pic așa. Îi sparg în default-uri momentan, adică se bagă peste ei și bat din default-uri. Am că este echipa aia din desene, când o bate toată lumea și o echipă de ăștia de no-name, trebuie să-i bată, așa mă simt acum. Mă uit la Galactic Football cu aia, ce mai băi. Uite ăștia, acum l-a omorât ăla pe prin smoke, deci a tras Cadian prin smoke la mișto, uite. Ce soartă, ești nebun, l-a omorât pe ăla prin smoke și după mare soartă ce a avut, ești nebun, acum am văzut. Eu am crezut că l-a omorât din cont, dar de fapt l-a omorât prin smoke full. Și Mihai a venit să facă trade-ul, se uita în altă parte și ești ăla de jos. Outplay. Exact aici, Outplay direct ce ai. Mamă, uite nade. Există un flash să-i spargă ochilul ăsta aici? Nu prea există. Nu prea, nu. Blackstar mai în față există, dar... Ce faci, frate, ratezi, dar vezi că e singur, e doar ăla departe în short. Eu ăla în short. Bravo, Bit. Bravo, bă, Bit! Hai că ești Dumnezeu nostru azi. Bravo, Mihăiță! Hai, da zic! Îmi place rachetele, băieți! Hai, un pic înapoi, retrageți-vă, Heroic! Te-ați făcut, frate! Mamă. Că dacă ați venit la drive cu mașina și aș fi angajat, v-aș că am închis, ești nebun. Hai, salvați-mă! Hai, îți că au plecat rachetele. Primul kill e mai greu. Primul kill, cred că e prima oară când a tras, ești nebun, până acum... Prima oară când a trecut de 30 de secunde, cred, în viață. Te-ai pe Vlad, mersi frumos de 22 de trai de ăla. Bă, ce e asta, mă, să moară Jana? Nu mai stă mulți. Nu mai stă mult ăștia păcat. Da, astea a zis și meciul trecut. Bă, terminați-vă, dacă vreți, uitați-vă la tot meciul și gata. Nu mai începeți cu alea, că nu stă mult la ăștia, că de alea. Că a jucat mondial 2 hărți Mihăiță ieri. A jucat prostension că nu au harta pregătită. Când... Iar începeți. Asta voiam să întreb eu, când urmează... Un meci e lung, frate. Adică să-i dați, nu să-i dați. Era... Deci când a fost o fragăr pe Overpass, nu mai cerea nimeni nimic. S-au șters titurile sau alea. Ce ui, frate, că ai ratat-o acolo, ă? Mamă, dar s-au dus bine oricum că l-au prins singur pe ăsta. Bun call de la Alexi, bă, bravo, bă. Pletosule. Excelent. Adică... Știi că la un moment dat vorbea toată lumea de zâmbetul lui Alexi. Double rampul. Mamă, ia vezi că se bagă aia peste la B. Mamă, s-au băgat ăștia. A murit iar Mihai. A murit iar Mihai, nu cred să ăștia pe niciodată să faci ăsta peste.
Uite-mă ce se bagă asta peste. Aha, He uite-mi, had hai. the backup of the AWP behind him, so it wasn't just a solo push. Hai, timing-ul, This is a key timing-ul. Hai. interaction now. Will Ima find Dreapta, one? dreapta, dreapta. Haide, haide. Bravo, Mihai. He's going to catch him. Unfortunate for Yabi. That's Bravo, Mihai, I mean, if he keeps Dumnezeu a going fost and he romin. doesn't either Bun, get Fragos, caught by e important Ima răul or ăsta, he ca spins around and asta actually catches e it, important the ca round is ăștia almost won right then and căruță there. de bani, niște bun. That's great awareness from Ima. The internal clock working very well there. Perfect timing. You're right, that would have been absolutely everything if Yabi makes it in T-spawn. He sabotages the backline. So, what's the reaction here? The CT's now in a 5-on-4. We've got Stown in towards connector, tucked away. If he peeks now, he's got a pretty much guaranteed. Bravo, l-a omorât pe Swish oricum. Mamă, și-a luat și ăsta nade. Au, l-a văzut pe la con, bravo! Bravo, îl știu și pe ăsta aici, a plecat runda. E la spere să... Hai mă că stand nu poate stand. Ia-ți mă, băieți, mă. Mamă, l-a băgat la balamă. Let's go, boys! Am că e bine rău. Bine rău, s-a omorât, l-a întors până în spate, l-a omorât și pe ăla la triplu talent. N-am înțeles nimic acum. Ce, din ce s-a întâmplat sau ce? Da, a fost un mix de schimbări nefericite ale camerei. Au făcut un pic de default, s-a întors, l-a ținut pe ăla la B și după i-au dat flash în conul lui Mihai, s-a bătut cu ăla la triplă și după s-a băgat ăla din con și l-a bătut. Dar a murit și unul în același timp. Cred că ăla acolo m-a bulversat. Ăla sub casă, ăla nu l-ai văzut când a murit. Nu știu, l-a omorât gel. Și după l-au prins pe ăla la scări, l-au băgat la balamon, că au cărat de toate pe acolo. Îl ținea bine și Alexi pe acolo, Fengle, bam, bam, bam. Yeah, they were 4-1 down and winning that. Au băgat la balamon pe stand. Gambit in towards the B bomb side. That was uite ce a făcut runda aia, că i-a băgat meci. Ăsta e cam ratangiu azi. Dă mai plăcere. Are chef Yabi. L-au băgat la balamon pe stand, de ce zic eu? Scuze. Băieți, 5.000 de oameni pe live, 1.700 de like-uri. Hai să dăm drumul la ele, să le scoatem din joben. Cum au plecat rachetele alea la Antieco. Uite ăsta, picul ăsta lui GL. Mă, GL, mai azi. Parlamo? Mica pauză. Există ăsta, nu e fericit, nu e supărat, nu zbește niciodată. Ești omul e full straight face mereu. Dar ăștia ce nație sunt, danezi, full? Uite, vă zice și Teo10 să dați like, bă, vă bag pe ăștia adevărat, ești omul, nu i-am, dar îi pregătesc. Ăștia ce sunt nație sunt, mă, heroic, danezi? Toți danezi, da. Mă rog, există stai suedez, pardon. Organizat, cred că tot din Danemarca e. E cam bagiu. Hai, băieți. Bă, ăștia mai au bani în continuare, mă, frate. Asta e ultimul bai. Da. Blocați smoke-ul, am dat seama că e gap. Dar vine flash-ul de la Simple. I think he did, and maybe the grenade bounced off to the side. That's a really weird interaction. Love to see the replay. Aha, hai că... Bravo, Mihai. Ăsta, bravo, Costi. Bravo, Costică. AWP to bring him down. 4 versus 5, 2 and 2. Erau de băga niște heuri în buzunarul lui Mihai. Are pantalonii aia cargo. Că le agață. Mă, ia boost aici. Bă, mid-round boost, nu știu dacă se așteaptă la asta. Stă bine, Mihai, dar nu se așteaptă aici dacă face pick. Whether he'll survive is yet to be seen. The NaVi pumping the brakes once more. Bomb towards top and middle, waiting for the CT rebuttal here. What's the reaction? Forța NaVi, Doamne ajută, hai să vedem. E meci greu oricum, heroic, locul 1 mondial, e meci greu, dar important e să joace bine, nu? Adică rezultatul e bun, îți dă seama, ar fi important să câștige, dar contează mai mult jocul acum la început. Rezultatele, nu cred că are nimeni așteptări foarte mari la o echipă creată nouă. Bun. Las că e bine că ești tu pe ăștia aici, amândoi oricum. Bravo, JL, excelent. Dacă l-omora Mihai pe ăla în short, era mai ușoară runda. Că rămânea asta în con un pic amanet. Dar se bagă la rundă ăștia oricum. Can Cadian find a shot to bring them back into this round? Because this retake's going to be real tough. Nobody has a kid picked up at the moment. Monk de lărg, fel de mare și niște one-way-uri, are și niște dale. Nu se mai există. Da, l-a dat din junglă de undeva cu jump-throw. S-a lovit de peretele ăla din dreapta de la... Păi și crezi că a fost util acum? Bă, i-a ținut pe ăștia ascunși, vezi că stau toți ascunși de la smoke-ul ăla, că poate să se urce pe cutia aia de la tichete, să se uite peste el, poate să se bage pe lângă el, stânga-dreapta. Le dă așa niște șanse, dar l-au dat mai mult doar să țină pe ăștia ocupați, să ne vâneze, cred. Că nu s-au apropiat de smoke, nu au avut... Na, nu că
aici nu au făcut save că le era frică, nu merita efectiv, pentru că au un AVP, un M4, mi se pare că unul dintre ei are mulți bani și să cumpere 4 arme minim în runda următoare. Dacă nu, 5 cu un SMG ceva. Iau un save bun aici de la Heroic. Uite aici au blocat smoke. Mamă, lol. Dar cum ai știut simplu că s-a blocat smoke-ul sau... Că a făcut pic în smoke, deși smoke-ul trebuia să pice acolo, că nu s-a auzit extinguish-ul de molotov. Nu s-a auzit că... Ce nu s-a auzit, frate? Uite, sunetul ăsta. Sunetul ăsta. Nu, dar cum ai spus, frate? Scuze. Extinguish-ul. Ah, ok. E un termen din engleză adoptat în română. Adoptat. Nu adaptat. Mamă, l-a văzut pe Mihai acolo, cred, nu? Sau? Yeah, singur la B aici. I can't believe he doesn't have anyone with him. This seems like a big risk. If he misses a shot and goes down, it's over. The round is dead. Even that trade bun. Vezi că, mamă, dar vezi că l-abuzează rău pe ăsta singur la B. Așa că l-a văzut pe Yabi. Nice shot, big kill. Yabi might have brought it back a little bit. Yeah, the fact he's detected the bombs there as well. They get a load of information. They have the man advantage for now. It's going to take a while to get the C4 planted. That's a lifeline. They can consider this one now. You were dead on. Mamă, dar vin toți de acolo, fii atent că știe Mihai pe toți. They're jumping through on the cover of smoke, trying to get through the window. Bravo. Bravo, Costele. Ăsta mai sărit. Almost picks up the second one. Still no bomb plant. They're waiting for it. They're not really rushing in here to try and get that bomb plant. They realize Heroic are already in the middle of the retake, and actually they might be able to burn them out of the back line. Bun, Tagola, bun. Da, bă, Simple, ești regele. Costeliv. Bravo, bă, Costi, bă, gați-și gura ta. Excelent. Excelent. Jura lui Costică. Știe el acolo, e o mare miroase el pe el. Ce e cadea, da? Sasha. Parcă e mai ușor când ai un băiat ăsta în echipă așa. Când ai un Costel la tău. E mai ușor așa. Vine și stau pe una alta. Parcă e mai ușor. Mica pauză iară. Oh, din 4 deja. Cu 10 runde. Pressure. Da. Poți să adaugi tu, Andu? Pe Discord? Da. Nu cred că o am. Sau zi-mi cum ai ăla, ca să dau prietenii. Prietenii. Stai că ți-l dau aici. On NIP it wasn't ever really super spectacular, and very often it's super hard to feel out what is an in-game leader even doing half the time. Like it's very hard to read the tagul ăsta. Uite, vezi că i-a dat Mihai flash-ul GL acolo și avea și Sușe la flash. A fost bun flash asistul lui Mihai aici. Bun rău flash-ul lui Mihai. Gata? A, nu. Te-ai dezat copii pe asta. Ia vezi. Save 8, hero AVP, bun. Mamă, bun side, bă, de la... Mamă, după ce a plecat anti-eco ăla, bun rău side-ul, jur. Cum ai? Andu. Mamă, vine rău acum. Vine rău acum anti-eco. E, uite, vezi, acum au adaptat, nu se mai bagă. With no armor and just a 5-7, he finds the opening frag. Can he stay alive? Mamă, a murit Alexei pe partea cealaltă. Long enough at least for Stown to show up with the deagle and get the headshot. It's a bit uncomfortable, the Molotov. I think Shush just wanted to try and beat the timing. I don't really blame him. Sometimes people will forget about the Molotov and just kind of push somewhere else, but they were absolutely holding that grenade. Down with a stolen AK to take down Simple. Da, imediat. Should never even be this close. An unarmored 5-7 at the back of the bomb side, and it slows down NaVi. They lose some of the follow-up fights here. Imma's very low on health, and AWP a bit overkill in this scenario, but whatever, it'll get the job done. Headshot as well. JL now 1 versus 3 to try and see if he can pick it up. The spray is good. Oh my god! No, They almost peeked on top of each other. They could have thrown the round away. The fact that 3 are there is absolutely wild, but I guess they close up the round. It comes down to a couple of bullets either way, but Heroic have done it. And it all started with a Tesses, a 5-7. As I mentioned, no armor as well. Mamă, nice try, JL. Era să se alinieze planetele pentru domnul JL. Uite ce a făcut smoke-ul acolo, cât spațiu le-a creat. A venit ăla de spatele pe stavă. As we go 5-5, tying things up, just what they needed. As they break the streak of NaVi, back towards middle we go. As the utility is exchanged, going more on the front foot once again. Down this time on the front line to defend the mid push. Still very aggressive out of Heroic, but this time it's working even better. Stown with the shot, Cadian as well. Both of them are slightly flashed, and Tess is so ready for this one. And it's a bit of a speed up attempt from NaVi, hoping that there's going to be 3 in middle, only 1 in B. But even then, they couldn't win that fight. But the math makes sense for NaVi to try and push aggressively to B hallways, I think. Well, that's more like it for Heroic. Back to
business as usual. A început de rundă pe meci. The double kill. And now a 4-on-2, but Simple and JL. Au omorât acum 2 ori. And probably also for NaVi's point of view, a confirmation of the game plan from earlier. This is a round where they go really quick and Heroic are just ready. They're out there swinging and fighting. If instead NaVi wait at top mid, like way back towards T-spawn for, 20 more seconds. Ar fi bine să mai moare măcar 2 acum. Dacă moară 2 și câștigă runda următoare, e bine rău că le dau reset-ul. 2 arme să scoată și e tank. Mă rog, sau se runda, da. N-ar fi exclus dacă îl găsesc pe stavul ăsta, o să-și dea seama că Sfișele ai băgat 100%. We've got the heavy hitters though of NaVi trying to dissect the situation. They've got 30 seconds, boosting up in towards window. They've got a couple of flashes, some Molotovs, one of which will be used towards shore right now as JL gets up towards the window. Now what has to happen here for this round to go in their favor? This kill presumably needs to go in their direction. 15 seconds now. Should confirm things. Simple the AWP, too far removed to plant. And that's going to be a very e bine trecuse pe timing de la verificat ăla. Ai, mai ales n-are nimic, mergi. Au banul de următoare. Ce țăran e Cadian. Băi, Andrei, băi, trebuie să respectăm adversarii, chiar dacă... Na. Chiar dacă le dorim tot binele din lume. Nu știu dacă vă dați seama, dar e 27-25 la a doua hartă la Căliciculos Bandolero Sibiru. Mamă, se joacă până mâine, a? Cred că până apoi mâine. Ai, Mihaița, boss. Doamna Mihaița, boss. Doamna Mihaița. Ai văzut ce bine a vorbit acum? La interviu? Da. Gen, se vede că nu mai are emoții. Emoții mici mai sunt oricum, dar nu mă refer, în fața camerei, așa că... La primul vlog era mult mai emoționat, primul vlog de la NaVi de pe... Clar. Bravo, Tarabana, bună donație. Mersi frumos. De ce a plecat imediat de la Heroic dacă Heroic sunt numărul 1 mondial? E bine, Tarabana. Ți-a plăcut cum a jucat Dinamo sezonul trecut în Liga 1? Tarabana, mă, să mor eu. Mor unul, Tarabana. Morim, bă. Gata, câștiga pe Călici. Waited out. Alexis kind of listening in on middle a little bit to try and figure out what's going on, and they are gravitating toward. Eventually, it looks like it's going to be some sort of an A split. Could still change their minds, but yeah, once they get in towards connector here, both Alexi and probably Emma as well, they should be able to coordinate with the rest of NaVi. Yeah, they've done pretty well so far in terms of the mid-round objectives. Connector control, coordinated around A, the bombs in position. It looks like the commitment's coming through. We've got Bits leading the charge here. Oh, shut down immediately. Bravo, Mihai. Bravo, băcel, bă, rachetele. Shot on Cadian. 3 people defending the bomb side, all of them dead. Mi se pare destul de mobil Cadian ăsta, să mor. Am văzut deci în 11 runde l-am văzut, cred că în vreo 7 poziții. Da, păi e greu să dai seama unde joacă. E ba urca la B, ba stă de la tichete, ba se joacă din con, ba sare pe short, ba face pic în rampă. Face toate plările pe care poate să le facă. Bine, ele mor, dar zic așa că e destul de mobil. E muncitor așa, nu e vreun talent ăsta nedescoperit. Știi că la un moment dat s-a apucat de CCS, s-a jucat vreun an, 2 și la un moment dat a început să fie analist de-astea, adică nu prea mai avea oferte. A fost vreo 2 evenimente, a fost analist, mi se pare. După și a revenit la joc. E mort. E jal. Nu e vreun talent, dar știi cum e. Munca bate talent. Mamă, bun rău trade-ul lui GL aici. Micile privire, eh? Well, the heroic economy is put under pressure almost immediately. Cadian again has a lot of money. I don't know where he's getting it from, but everyone else is quite poor after this one. So they really badly need to win this one. If Heroic have a dream of winning the half, of getting, up to 8 or more rounds, then I think this is going to be the pivotal one. Otherwise, NaVi probably run away with it a little bit more. It's down in the middle, just out in the open, and he uses that smoke for cover, pretending it's a wall, and takes down Emma. Wow, nice opening frag. The scramble to try and get back in towards B.
falling over each Un other, pic but risky they've aici, done it. da. No damage taken. And we have got a player in towards the B apartments. That's going to be Bits lying in wait for his opportunity. I dare say he's got that first kill. Connects on Tessus, looking for the Da, dar nu double. știu Players cât la all mașina al around him, doilea. though. Good 2B response. oricum, știu 2B. Hold on to the man advantage here. Plenty of time as Yabi will find the AK-47 as well. Simple Știu 2B, dar tot B o să termine runda pentru că își dau seama că se rătește unul. That's a problem. Oh. Auzi scop. One more jump might have got him killed. Yabi's been playing very well. He's not gonna let it go that easily. Ah, dar îl vede primul. Shots ringing through. Alexi, it's right over his head, surely. Stown's gonna be there, but he won't win the fight. But yeah, obviously that was gonna be traded by KD. He was in the area already. 40 seconds in the bomb. Towards window. What a player it is. Simple, the AK-47. Gata. Iubire, nu opri. Am oprit-o, care 2 minute jumate. Nu mai ascultăm deloc. Is he aware that T-spawn could be an issue? He checks it for a second. Oricum nu era meant to be atât de lungă, dar... Yes. And Yabi doesn't commit though. He's actually going to be falling back. You have to do one or the other, right? You either have to move forward or back. And Mamă, dar iar sunt 2 pe mă, ce bine ia info de Abi ăsta. Oricum nici 6 runde pe terul, având în vedere că a apetat Păi nu, nu vezi e rău, cum dar... stă lângă monitorul ăla, cum să nu ia info bine, ești nebun că se uită până el. The latter in towards kitchen. Tessa's just looking agile around the bomb site, trying to find a good spot here. They're aware of many possibilities of danger. Looks to be the B finish though. Shush will confirm damage inflicted. Simple sneaking up behind right now. Tessa's, oh, they were looking for it. Shush, I think he was looking to see if anyone was walking up behind. There's the jump down. Good headshot. 20 seconds. But could Simple save this round for his team? It turns out he definitely can't. Shush, head on a swivel the whole time to look behind him. And there was a good thing too. If he hadn't, maybe Simple would have crawled in, but Shush doing a fine job in this one. Yeah, you're probably asking yourself why they didn't commit, why they didn't jump in towards B. They were hoping Simple could activate the scenario there. He was a little bit too long on the travel towards kitchen though. Așa e el mai convergent spre monitor. E înalt și probabil de asta, așa. Bă, nu neapărat ăsta. Și regal e înalt, se pare că stă cocoșat sau chită ăla la fel. Nu, dar mă refer că el stă cocoșat, că sunt mai mulți care stau cocoșați, dar el se vede așa că are gâtul lung și e mai înalt, n-ai mai slăbuț, mă gândesc că... Și zice n-ai birou să stea cel mai drept, așa mai... Cine știe mai bine dacă așa să fie obișnuit? Și asta e corect. E groasă oricum runda asta. Bă, nu e rău 96, e decent, ești bun, e decent. Dai seama și face masaj la gât după fiecare oficial. Masaj la oas. Yeah, he did almost walk into the shot. So you want to be careful about that, obviously. Some nades coming out. 8-6. I feel like also that it's tricky when you're slow playing it, waiting for the flank to come in like they were in the previous round, because if you are too slow, it almost becomes suspicious, right? Like you have to find some balance between still showing your presence at B and still buying time for the flank to come in. And I think Shush was well aware from the start that someone was up. Like they were just slow enough at B that he felt like there must have been a flank coming. JL goes down, and that leaves everyone else in the middle. How do you win this fight against the AWP up on the ticket booth? Well, certainly not the second time. That's not going to be the one to get the job done. Probably be the Deagle instead, but they can't even make it through the window either. Alexi. Bă, nu e rău, repede, 96, având în vedere că a pierdut antiecul ăla și a fost 4-1 sau cât a fost scorul, mi se pare decent. Mi se pare city-side harta, deci mi se pare decent, e ok. It's good. It's good. E ziua ta, a fost ieri, astăzi e ziua canalului de YouTube. Astăzi îmi plăiește canalul de YouTube 6 ani de la primul stream. Da, derby un pic. Când am apare 2, bă, eu știam că ieri, dar aparent câteva zile înainte am aflat că s-a amânat, nu știu. Probabil mai durează un pic. Am auzit cea de 30, dar nu știu niciodată cu Volvo, că na. Oamenii au dat data Summer 2023. Nu puteau să zică și se lansează cum se lansează, nu știu, FIFA în fiecare an, se anunță o dată, știi, nu? Summer 2023. FIFA e jocul superior și va fi mereu. Nu mai există FIFA, scuze. EA Sports FC 24, 25, 26, cât o să fie, jocul superior. Asta este. Stai să mai băgăm, am uitat să băgăm QR-ul, chat. Nu, asta, pardon, asta. Am uitat să mai băgăm QR-ul, nu mi-ați mai zis să mai băgăm QR-ul. Reclama e la sfârșit, nu e în pauze. Reclama aia din pauză era la alt concurs. Mai faci un over nou. Reclamul tot mai mulți ani decât copiii care se uită la Max Infinite. Da, mă, frate, dar copiii aia cresc. Asta înțelegi. Și la mine, de când m-am apucat de YouTube, tot domnule, se uită mai copii la tine, ce să faci cu ei, nu știi? Și acum
Când vin sunt mai mari ca mine toți. Sunt copilul seminței. Bun. Jocul superior când nu o să te joci cu femei la Weekend League. Băi, frate, dar băi, frate, băi, vezi? Deci o să fie moartea pasiunii, jur. Moartea pasiunii. Nu, nici nu vreau să mă gândesc. Da. Chiar trist rău. Ce înseamnă anti-eco? Adică în momentul în care adversarii au predominant pistoale și joci o rundă, faci o rundă specială să nu pierzi versus pistoale. Încerci să-ți iei dueluri mai la distanță oarecum, să nu te bați așa close range cu ei. Câți ani ai? Voi să ziceți câți ani am. Câți îmi dai? Ce de hate dau lui ăștia lui mei pe hârtă, bă? Mi se pare că gen nu mi se pare că a făcut prea multe lucruri greșite așa, adică și-a făcut treaba când a avut șansa să-și facă treaba. Dar a murit vreo 2 runde așa, să zici, mai amanet oarecum. Hai că 24 dacă e. 29 am împlinit. E bine, mă cunoașteți foarte bine. Mă cunoașteți foarte bine. La anul fac 30 de ani și vă ziceți că fac 18 ani. Bravo chat. Mai un pic și faci majorat a doua oară și... Adevărat. Mai aproape de al doilea majorat decât de... Cum ai așa repede acasă de la LAN? Păi, Megamului la 15 minute distanță de mers cu mașina, asta odată și doi, oricum n-am comentat a doua hartă, am comentat doar prima hartă, am mâncat și după am venit acasă. Că nu mâncase nimic înainte de prima hartă. Deci na. Am zis după culoarea părului. Știi asta locul bătână? Derby oricum ești, un derby rău de tot. 27 sau cât a fost? 28-25. Derby rău de tot, aveți. Hai mă băieți, mă. Hai mă, Ladies and Navi, gentlemen, welcome back to Blast Premier 4 Groups 2023. You join us for the second half of the first match between Heroic and NaVi. Pretty exciting first half, and as I have to say, it was back and forth, it was slow, it was fast, it was somewhere in the middle, but Heroic coming out on top 9-6, still wide open though if you ask me. Bă, n-avem că... Mi-a făcut și mie un emoji cineva. Nu pot să le pun dacă nu sunt 1 pe 1 și n-am Photoshop instalat. O să le punem la... Lost the pistol on the opening half, but this time they look like they want to swing it back. It's Alexi to get a kill, and the only one that they've got so far on the NaVi side. Cadian is tearing them apart in the middle. 2 big shots there with the P250, and just Immer left here, and he doesn't even realize yet, but they're right on top of him, reloading, and they're everywhere. Stoun's going to be able to get the job done, but it would have been any one of the 3 people that could have done that. Really well done. Au ăștia ambele rândele de pistole, practic. Având în vedere că au luat anti-eco la jur, ambele rândele de pistole. Eviscerates 3 of his opponents, is looking super clean. Kills to kick things off at the start of the round here, similar for the success of NaVi in the first half. Nu știu exact care a fost schema cu setup-ul ăsta, că ăla în under, dacă se băga un under, murea. Era destul de greu, nu știu exact care a fost. Când se termină, o să fie overtime. USP's elsewhere, and they're going to be swinging in towards middle with a flashbang. Cadian in trouble, needs a bit of backup here, trying to take the aggro for his teammate to swing out, and you can see Tess's epic flash contributes a couple of kills as well, not bad. And it's Alexi B to be the last man after the jumping off. It's going to be a clean sweep for Heroic. They are in the driving seat now, Anders, but the M4's come out now. Băi, e dificil că aici și Heroic joacă bine Mirage. Se vede că au multe chestii puse la punct. Iar se vede, mid-round-urile sunt bune. Decizii, joacă grup. Pretty must win round, I have to say, at this stage. NaVi will be down 12-6, and the money will be broken if they offer this one up. I don't disagree. And they threw that round away. I mean, now, not that they could have done anything else, but they really just wanted to get it out the way. You could tell, like, everyone's fighting. No one's wasting time sniping with the USPs. They just wanted to get it out the way, and they get into this one. And again, they're pushing quite aggressively. Yeah, I don't mind it. Why not? Bă, nu e rău că se bagă, dar uite, ăștia, cred că o să intre naș și e singur bit. Mamă, marele fake. Mac 10 here. Marele people with no head armor. It's only bit that has a helmet to protect him, and that actually could be a bit of an issue, not just to get the Mac 10, but the 2 Galils as well. They're in play. As part of the risk, that and the grenades, and obviously the lack of a da, ne-am uitat data trecută la grupă. Mi se pare... Bă, mai contează în punctul ăsta ce grup ai, că ești NaVi, tu trebuie să bați pe toată lumea, ești cea mai titrată organizație din istoria jocului. Trebuie să bați pe toată lumea, nu te interesează. L-ai pe simplu, are cel mai multe locuri 1.
te bucuri la o grupă mai slabă sau mai bună. Nice, să faci orice ar fi, trebuie să bați cu toată lumea. Difficult spot to find multi-kills in there. You're good for picking off one, but you can't O să fie greu, dar asta este. Turret set up, and here comes the commitment now through the Tetris boxes. Bits, he needs to deliver. M-a luat, am murit. Ce molotov, bă. Yeah, it's a vulnerable spot to say the very least, and he learns the lesson. There aren't many positions like that left Bine, in CS where you can sort of get crouched in on. I mean, like, yeah, exactly. Used to be you could crouch under the trains in 1.6 and get maybe Molotov down, but it's good for like catching lurking players, people trying to walk into the bomb site, trying to work a pick. But yeah, they nu știu, real vorbind, and the Molotov au avut foarte multe șanse în rundele astea, au pierdut niște entry-uri și au aplicat meci-uri. And as we saw, 80 damage done before he could even get out of position. Mihai, 6 cu 14, 6 cu 14. Miserable to be caught like multe that. șanse, dar Can you believe that there was a point in time where you had to save-ul ăsta ce bani au acum, 2009 ăsta ar putea să mai dea niște, să mai cumpere o rundă. Yeah, obviously crouching into deci a scris TFD legat de... Am alea, le-am pe un link, dar n-am apucat, că am ajuns și toată lumea direct la live, n-am apucat să întâmplă asta. O să le pun asta. Wouldn't work, but yeah, this is a really good use of utility. I'm surprised it even spreads there. Doesn't look like it does, but you could see he was burning, so it's a perfectly thrown Molotov. It's unfortunate. E pe spa din univers, veți frumos 10 euro. O să mă uit bro pe canal. O să mă uit pe canal la pauză și dacă crezi că dai subscribe-ul meu, ți-l voi acorda. Mulțumesc frumos. Gata, i-a înjurat Costel. Ia l-a înjurat. Ia, Costel, eu. Da, le-a zis. It's a weird thing tactically on this map that pushing top mid doesn't... It gives you something, but it doesn't necessarily give you like a huge defensive advantage. Oh, here we go. That's Bravo, timing. Flashbang as well. Cadian going down, but Imma's gonna get caught anyway. Bravo. Spray for JL. He's gonna be careful. Oh, dar au ieșit mai mulți pe mid, s-a așteptat să fie 2 din under acum la cum s-a mișcat. Considering how scrappy that one was, I think that's a good call. We got Yabi waiting in towards the B apartments here, looking to activate as his teammates will reposition, maybe up towards B short. Got a bit of utility here, need to try and clear the connector if possible. Test showing a little bit of presence here, flashing towards spawn as they'll try and make their way up short here. Okay, I was short ăștia, mă. Important choke point, boost on the other side. Nu se... They don't know, they have no idea he's right underneath. Wow. Doesn't really realize Wow. Surely at least they can get a refrag. There we go, looking you straight up into the sky. What a turnaround. Mamă, bit, it nearly connects. But Yabi's now finally activated. Does he realize JL? He's right around the pillar. He does. Uite ce viață au ăștia. Mamă, bine că e bomba picată. 1 versus 2 now. Ce s-a întâmplat, da? 45 seconds. But I like this reposition into the middle. It's very hard for Bit Mamă, 10 viață. Acum i-a dat doar 20 cu un glonț la distanța asta, că nu mai înțeleg. Hard to look everywhere. He's got like almost a full 360 Bravo. to try and do, and it's not going to work. Bit Avea will find poziție it. bună, Bit. That's so smart. Bit and Simple almost dead from the outset there, but they're going to win the round anyway. 12-7. Ooh. A little bit touch and go there towards the end. The boost. Ia biste, ți se cură cârcel la gâtul ăla lung, auzi? Ei, urâte astea, băi, frate, voi. What the fuck? Mai fiți români. Băi, sincer, nu mai ziceți asta. They got plenty of cash here. NaVi still fully invested. They do not have an AWP, and Cadian certainly does. He works in towards A right now. Smoke goes down. Oca, dacă poți și ai timp să faci unul cu o gât, tot așa, unul pe unul. They've got so much manpower on this side of the map. It's Bit to defend again, this time with the AK-47. NaVi really looking to take control of the middle here. They got 3 people that are in the area, but I kind of prefer this much more because you can really you can play A as a retake. So instead of sacrificing Bit in the shadows like they did previously, just have him play back here towards CT spawn. And if it's the same kind of execute, at least you're playing 5-on-5, maybe 4-on-5 if Bit can get a kill. Right idea. Gets the tag as well. Put a little bit of pressure on. Simple shows up and throws a couple of bullets their way. And a grenade as well. That's going to be softening them up just a bit. Here we go then. Heroic pretty much have to commit to this one. They have no positional control elsewhere. It's scrappy, but the kills are going of NaVi. M4 is looking very strong indeed. 3 versus 2. TSS coming in from connector, but slow Bat bine acum. Hai, Sandule. Sparge căpățână. Am ce bine se arată înapoi acum. Ia vezi, mă, a plecat NaVi. Hai cu spamul, mă! Nu, ce bine să uita asta, mă, se aștepta să vină aici. Sincer. It looked like Tessus could have even won the first battle there against Alexi. He's probably a little bit lucky to be alive. 30 seconds. Am plecat emojule. You're right, bomb in the middle.
Dar cred că știu pe Alexi ăsta ale, dar asta e problema. Ba da, păi dar n-au avea cum să iasă din ladder, că... Sau? Hai că știu dacă e bun, gata, așa se plec de GG. Bravo. Even if you thought he was going to run back, Tessus gets that one, but it's a 1 versus 1. He can't make a bomb site. He can't. He just has to try and run and find Alexi. He's going to make the right jump. He's going to get another one. He's almost on top of him. 3 seconds. He's hunting him down, but he looks the wrong way. Hai mă că e finlandez ăsta, ce are? Sânge rece ești. Ziceți acum câte emoții ați avut. N-am avut ce emoție, când am văzut cum coboară scara mi-a dat seama că e full control. Not the cleanest hold, but they connect their shots. Imer and Simple hold strong towards A, but very uncomfortable towards the end Îi spun ime lui Ime. Nu mai spun Ime sau Ima. Ima. But no time, couldn't Ce check băi, everything. Oh, mă, dai, fericire, oh! Ce? Ești nervos sau ce? Hai, de runda asta e importantă să revină în meci. I mean, I like it. I really want to see them put some pressure on here. They know what they've got. Tech9's in the corner as well. They're going to find Alexi. And JL put on the pressure almost immediately. Who comes in from the middle, a backstab JL on the bomb site. 3 versus 3 now. And yeah, Simple is here. But it should be a bomb plan that's coming down. They have another couple of flashes here and a smoke towards the market just to slow them down. Immer is practically dead. I can't believe he's dodged the bullets. One more connection and he's dead. Oh, it's coming down. Ia uite-l pe ăsta. Doing so much work. It looks like Heroic had done enough. 2 versus 1. Immer can't hold on. The B rush works out. That was the force buy as well. Erau 2 B și rotație rapidă. Dacă trăgea acum Simple, dar a luat scopul fix când a intrat ăla. Dacă trăgea și îl bătea pe ăla din casă. Da. La Chirilia acolo, că a venit ca Diana, a avut timp. And NaVi, they are in a very, very precarious scenario now. I think they, I was about to say they have to eco, but Simple has bought Deagle armor. Oricum, au dat cu... Ultil Sash. Proști ăștia. Ce v-ați adus cu proști ăștia? No, that's not going to win you around, and it means he's got no money going forward now. Oricum i-am zis overtime, deci nu vă agitați. $0 going forward. After this round they get 2400. So he better get a few bangers to make this one worth it. I feel like it's worse if he does make it work. He'll inspire other people to try this. Like he even bought a helmet, you know. He didn't even just get. Doamne, ce bună era runda trecută. Cum era 12-9, era bomboană. Let's go. Bomboană 12-9, eco 12-10, intra un meci. A devenit bomboană după colivă, 38. E nasol că nici, uite, Simple și-a luat full, nu se aibă nici nu următoare foarte mult, adică... Și-a cumpărat aici neapărat, dar... Ultim Tano. Just to be sure that no one's hiding in the corner somewhere. Immer, nice shot. Okay. That makes it a bit more interesting. JL shows up, but Yabby's pretty quick to take him down, and that's a USP, another Deagle that's swinging there on bit against Yabby. He's going to be able to get that kill, no problem. Long spray there, and actually, the last fading bullet just catches Simple, so investment does nothing for them. Alexi, even if he gets a kill, even if he gets 2 kills here, he can't probably win the round from this position. So, 14 on the side of Heroic. Do you feel like... Oh my god, he's got the Nova shotgun now. Oh no. Okay. What's happening? You don't see the Nova too often on Mirage. Like, the shotguns come out on Nuke, I would say that's about it. But, yeah, those will be the ramifications of buying up in a full eco, unfortunately. So, Blade will call the timeout. He's got to make this one work. They're going to have FAMAS's, an M4, a Nova shotgun. And yeah, I don't know, with this, what I'm looking at right now, Anders, I would say this one's probably done, but you never know, I suppose. Bă, e greu, e greu. E abia prima dată, bă, ia o să fie greu versus echipe de-astea, uite, gen versus Vitality, versus Heroic, versus G2, FaZe, echipe care n-au schimbat nimic și care sunt echipe full chemistry aproape, mă rog, mai puțin Vitality care au schimbat. Păi n-avea ce să-și ia, mă, că avea 2000, de-așa SMG maxim. Și-a luat shotgun probabil să-și ia aproape, dar uite, vezi, la 14, pana mea a avut o singură undă AVP, cred că, pe partea asta. Ceea ce... Siguranță n-a good. Hai, poate dacă iau runda asta să ia AVP-ul. Dacă iau astea 2 runde, poate trebuie să ia 2 runde aici, legat să revină meci. 14-14-11. Dacă nu, e salată. E prop de nesetică. Yeah, not great for the retakes. So, Heroic. Now
Pute muzica de la cineva. Da, de la mine se aude. Hai să închid asta că... Început partiul la vecini. Da, da, da. Also, when you know NaVi are low on money, oh my god, the spray is so good. Even if he was flash JL, that's actually not that far from being a double. Sick flash from Immo. That was from connector. Nu, a fost din junglă flash-ul, the șef. CT side doesn't have a lot of money. Slow playing it is even more painful for them. E flash-ul ăla din junglă pentru under. They don't have any more. They literally have just what? Mă, lăsă duc pe ăștia, bă. And a Nova. So. And a Nova. Au ce bine, au dat ăștia smoke-uri, i-a ținut aici să nu ia info. Se duc B, mamă, cred că pleacă save-ul. Nu, du-te și tu, Alex, la B. Du-te, du-te, du-te. Hai, comoară unul, Alex. Hai, Sandule. Mamă. E full exec. E bine, e bine, e bine. E și bit în spate, dar e sărit ăsta default. Oh, bravo, bit, am unul pe sniper, e bine. He's actually, oh, there we go. He's running towards the middle now. Ah, ia. Da, mai e. Faci strifaci. Oh, ia-te în cap, ce viață. Bă, dar ce ghinion, bă. The player coming through the market, and it's a 2 versus 2 now. Yabi might be low on health, but he's still here. Tess is gonna have to try and escape that Molotov. He knows that someone's waiting for him. Da, bancă. Why would they ever expect him to be here? This is so sick. He walks in, executes bit, and now he's gonna be able to find him. But that was so brilliantly played from Yabi. You want to try and play that kind of mind game. He had no health to take a long fight. He almost could have won that one. If he realized where Simple was, it might have been enough. Ia-te în cap acolo, dar n-ai ce să faci. Asta este, mamă, dar și runda asta cu unul în viață, îi bagă la balamuc direct în temelie. Of. Unul în viață. Repositioned, reset, and gets that kill. The flick was even nicer from Yabi. Unfortunate for the man himself here. Didn't have the HP to work with there. Made it very expensive, of course, as NaVi will be. Este ultimul bai și la ăștia, dar au plantat și ce bai bun au, multe utilități. And speaking of which, he jumps up towards short. Important that Alexi got the first kill in that defense as well. It kind of set them up to even be able to do anything at all. Otherwise, maybe they would have been wiped out. But a good call also for Heroic. They did pick the right bomb site, right? They picked the part of the map where there wasn't really much defense. So they could have been real close to almost ending the map right there. Simple lurking around the middle. Se poate, uite timing prost, bă, incredibil. Da, cam mult acolo. Odată ce trecea smoke-ul trebuia să... And Cadian is pushing in. If you want to repeat this one, you need at least a flash, and there it is. Good on JL, but he sticks around to try and continue the spray, and Stown will be there to take them down. So still a 4-on-3. Alexi lets go of a couple of bullets of the FAMAS and reveals his position, and he gets a lot more in return, down to 31 health. Yeah, it's looking very uncomfortable on this B bomb site now, Anders. Alexi B fighting for his life, 31 points of health, 3 versus 2. Dar nu știu dacă știe, cred că știe Cadian pe IME, sincer. Îl știe, cred. Da. Unfortunately, though, it's going to be him a free kill Cadian. That's going to be map points. Little to no chance here for Alexi B. Emma must have fired some bullets or made some footsteps, because otherwise I don't know how Cadian can be that sure that he's there and not in the window. Cred că l-a auzit când s-a rotit, că pana mea erau doi acolo intrați peste el, l-au omorât pe bit, părea că te intră B, dar ce vrem, mă, joacă bine rău, tot, n-ai. Ce rotații fac ăștia mid-round aici, au intrat până în B, părea că se termină B runda, s-au întors din B și ăla era lăr cu polar un top mid, l-a auzit pe Mihai în short și a ținut, joacă bine Heroic, nice, face outplay total aici. Morale looks a little low on the NaVi cam, not gonna lie to you. Look a little bit frustrated and tense, as you said over there, I would say. Can get an over shotgun, though, if you feel that is one of the options, for sure. But here we go. Alexi B, all he can really do here is save the AK-47. Let's check in with some of the charts here. Terminați-vă, ești bun, care e diferența dintre care Mihai 8 cu 20 sau Bit 11 cu 19 sau Alexi 12 cu 18? N-au avut situații în care să facă mai multe chestii, adică putea să mai facă un frag 2, dar joacă bine Heroic, ce vreți, locul 1 mondial. And a mixed bag for NaVi, just Imi, who's had a great tournament so far, he's 8-20. Considering the star power we know he possesses, that's a little bit alarming on their pick, I suppose. Everyone else middling around. Mamă, dar vecinul tău ăla s-a înnoit, mă, unde? It's been a very tough game for NaVi. Eu aud, că nu are, dar nu știu dacă s-o de pe live, dar eu aud. Oricum îmi place setul, nu e rău. Yeah, Roy just
They're relentless in their I aggression. mean, you've got to be realistic, right? Like, this is heroic. Ba da. Ba, se aude, da. Nu pot să The cred. number one team in the world, like, according to Ce HLTV. vreau să mă frate, am this is the închis, new deci project. am și eu bloanele trasee și am și termopalele astea închise. Ce să mai faci? Bună-i de asta. Everyone's getting used to the new setup. And not really much you can do against this one as they go for the full B push in from short. It's just JL to defend. He's got the AK. You probably won't expect for JL to be. He's been Mamă, playing. hai că nu se așteaptă dacă i-au dat direct molotov. That's wild. Because if it's JL they find instead of Alexi, I understand why they would check for Alexi because he's been anchoring B so hard, but yeah, well played, absolutely aware. That is so cool to see. Cum a murit simplu, ești nebun. 2 versus 4 to try and hold on to the map, and it seems like it's going to be absolutely impossible. No one checks the corner. Yavi gets the kill, and Immer is on his own. 1 versus 3. Cadian to take him down, and heroic to win the opening map here against NaVi, and it's all smiles and fist bumps all across the Danish side there. A 16-9 victory. Yeah, well, at least they weren't completely blown out the wall. Da, mă, joacă bine Veri de la Heroic. Dificil. Ce procent avea pe Mirage ea? 39%. Aia mai bună harta pentru ei. Uite, știu, eu băut acolo lună pe Vitality pe harta asta, nu sunt fraier deloc. Bătut și pe G2, pe FaZe, care și pe Inferno cum stau? Și pe Inferno stau mai bine. No, asta nu, asta era, scuze, asta era Inferno. Asta tot cei 7% au bătut. Mă rog, au pierdut cu Vitality, i-au bătut pe Mouse 9Z, i-au pierdut cu Gamer Legion, i-au bătut pe FaZe, i-au bătut Liquid, Apex, Furia. Nu e, mă rog, n-au avut rezultate atât de... n-au bătut echipe de foc, dar... Hai că na, 9Z, Mongol sunt... un pic... Dar totuși, oricum... O să fie dificil pentru NaVi. Mai ales versus genul ăsta de echipe de aici, din top. Nu știu, o să fie dificil versus Heroic, Vitality, FaZe n-au schimbat deloc, G2 iar, deși au bătut Liquid, nu știu ce să zic neapărat, iar cu restul mi se pare că se dă. Dar astea, ăștia, Heroic și Vitality o să fie periculoși de tot. Și să vedem FaZe, că nu mi s-a părut foarte convingător cu OG. Adică n-am văzut meciul ăsta pe Mirage, dar pe Inferno putea să-i bată OG, dar s-au produs niște picuri, ceva. Și harta e next, Inferno. Inferno e next. Inferno e next. Te uiți la Big Astralis? Nu. O să plec după meciul ăsta. Ne uităm mâine la OG cu G2. O să fie un meci greu. Și cred că și la FaZe cu Liquid. Vrei să ne uităm și la FaZe cu Liquid și OG cu G2? Cred că putem să stăm mâine așa un pic. Pe spate gaming, pe relax. Gogo, sarule, mai vine CS2. Bă, da, zici că la meu am venit CS2-ul în... stai să bag reclamă 15 secunde, da. Bă, chat. Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Bun. Deci, băiatul ăsta a donat 10 euro, mai zis un subscribe. Adevărata siguranță vine din încredere. Nu aștepta să găsești un... Bă, vezi că nu zrele shorturile astea. Nu zrele shorturile astea, dar... Doar shorturi postate momentan. Am subscribe acum. Ce muzică de dosare Lex? Vezi că e marfă muzica, degeaba știți. E marfă muzica. NaVi pe cel ok, dar abia după concursul ăsta o să aibă ranking. Dar având în vedere că o să aibă puține puncte, nu știu, cred că o să intre top 30 atâta. Mă gândesc. Bine, de fapt... Da, frate, sunt aici. Nu știu că dacă i-au bătut doar pe Astralis ăștia având locul 8-16 mondial, câte puncte poate să le dea? O să le dea... Nu știu, că au jucat aici, o să-i bage top 50, ceva de genul, nu știu. Da, a fost Rumi. A fost Rumi, n-am bătat rog. Te povrax. A și mâine live, da, mâine ne uităm la FaZe cu, tocmai ce mai zis, FaZe cu Liquid la 4 și după ASAP, când se termină meciul ăla, ne uităm la OG cu G2. Mâine să fie o zi cu două best of 3 ori. Deci, should be ok. Bine, sincer, la FaZe cu Liquid o să ajung un pic mai târziu, pentru că
cum îi zice, am programare la dentist la 3, cred, ia. Nu, am la 2:30 programare. Termin pe la 4, ajung pe la 4:30, 5 acasă, nu știu. Când ajung, o dăm. Da, mă, bă, eu înțeleg că supărare, vă dați seama că toată lumea își dorește ca Mihai să joace bine, dar trebuie să fiți foarte realiști, adică sunt multe poziții noi și pentru el și e și un stil total de joc cu comunicare care probabil nu e la un nivel atât de sus, deci e ok. N-a fost atât de rău, având în vedere că au pierdut ambele runde de pistoale și având în vedere că au dominat economic meciul, eu zic că se puteau mai bine. Dacă luau și eu o rundă acolo la 12-8, puteau să intre meci chiar. Repet, au pierdut pistoalele și au pierdut și anti-eco, adică practic au avut heroic 7-1 așa, doar din pistoale și din anti-eco. Ia mă, măhoanezi. Cred că, ia. A, runda aia când l omoară pe ăla prin smoke, a? A, ba nu, mă. So that Ston can actually abuse it. You'll see that with this gap, it actually forces Alex to be on the other side. It forces them to now use the top mid smoke because with that window smoke a little bit denied, they can't quite cross mid. So that top mid smoke has to come out. What this does ultimately is it actually buys time for Heroic to now get aggressive. Take a look at Yabby right here. He's going to push out from this bottom connector smoke, and he's going to get pushed up here. This allows him to take a very aggressive angle towards the mid side, and as well, Kaden, he can now post Ce bine s-a bătut aici, numărul 1, ce ai? This allows Heroic to now play a very aggressive setup towards mid with 3 people. But the thing to also keep in mind here is that with this setup, pay attention to what Ston does here towards window. Da, ăla vedea ceva din geam? Avea gap. Avea gap și, păi da, vedea... Da, ideea e că vedea unde să tragă cum ar veni, adică nu apăsa random prinsul. Nu, că mă gândeam la asta, cum s-a băgat din conector, dacă era unul ieșit aici, murea panapoda. Aici singura chestie pe care putea să vă o facă era să se bage pe shift, să-l omoare pe Cadian în cont, dar era greu că stătea ascuns, ținea un unghi strâns rău de tot. Avea și la gap în window. N-au dat, au dat insta-ul ăla care nu l-au dat pe ăla de pe mijloc. As soon as this mid fight goes down, Tessus, he drops the smoke here to discourage that B push, so that Bit, he can't actually push through that smoke. She completely shuts down any play towards B. Vezi, Smoke să păstreze avantaj aici. He throws a Molotov towards Palace to ensure that nobody can come out towards Palace and challenge the A site. They have all their bases covered, and that ensures that when JL tries to make a play here towards that A ramp side, Shush is here to deny that. So a perfect play from Heroic here. Not only do they set up the mid play perfectly, but they also cover the extremities, which is also puternice, băieți. great play here from Heroic. Da. Interesant. Dar hai să vedem următoarea hartă. Am mare încredere. Inferno. O să fie greu și pe Inferno, dar... Na, nu e imposibil. Dacă pierzi se întâmple, pick and lower, nu-i problemă. Probabil o să mai joace dată cu ei. O să joace iar cu Astralis sau cu Big, depinde cine câștigă de seară. O să joace cu ei marți. După care, na, o să mai aibă oricum 2 meciuri minim, orice ar fi. Orice ar fi mai joacă 2 meciuri. E un sistem mai complicat dacă mă apuc de fiecare dată să vi-l explic, că mi-a 10 minute. E double elimination și după mai în funcție de clasamentul din grup mai joacă niște meciuri. Bă, e normal, mă, frate, că ăștia care nu susțin pe Mihai sunt aia care se uită doar pentru că au auzit ei că joacă cu Simple în echipă. Nu l-au urmărit înainte când era la Gamer Legion, când... Aceiași băieți l-au și înjurat când a pierdut 0-3 la rămârând la București, că au zis că, domne, că face țara de rușine, că de-alea, și acum, na, ce vrei, n-ai, ne cum să mulțumești pe toată lumea, adică e ușor să zici că da, a făcut top fraguri și că gata, dar din punctul meu de vedere, în afară de 2-3 runde unde poate era deconectat de echipă și a făcut treaba, dar dacă ajunge în poziții în care, nu știu,
Aia au poziții mai bune decât el. Nu e Dumnezeu să-i omoare, adică... There's a whole lot of very respectable ideas and how they played the mid round was great, but the problem is against Heroic. Deci că indiferent cât de bine s-au părut joacă jucătorii noștri români, trebuie tot timpul susținuți, mai ales în perioadele în care nu joacă bine. Adică ajută foarte mult să, mai ales că, na, nu e oricum de pariat pe el sau pe echipa lui, fiind o echipă construită cu jucători din 4 echipe. Că-s 2 din NaVi, 1 din Apex, 1 din NIP și 1 din Game Legion, adică, na, e foarte bine că i-au avut și pe Astralis la debut, adică i-au avut pe Astralis care au păstrat și un cor de 3 jucători. Reply de TV Sessions? Nu știu, nu știu idee. Au venit băieții de pe Digisport aici. Da, să mă, frate, lasă. Fiecare poate să ia cu părerea, dar trebuie să respectă și să încerce să nu critice pe mine, că nu e ușor, îți dai seama să te adaptezi la o echipă total nouă, cu 4 stiluri diferite, cum a zis și el, că fiecare echipă avea un stil de joacă și acum trebuie să-și găsească un mid-round. Nici Vitality, când au făcut schimbarea de a adus pe Dupriș, pe Magi și pe Zonic, au jucat prost o perioadă până și-au găsit stilul de joc. Au încercat prima dată cu stilul Vitality, după cu stilul Astralis, după ce au găsit ei propriilor stil și până au făcut asta și au ajuns să câștige major, a durat un an de zile. Și lumea la început e criticat, domne, că a stricat Astralis-ul și că a ajuns Vitality o echipă penală. E greu să creezi o echipă de asta, nu e așa, bam. Dar nu joacă bine Cantor. Da, poți că a avut Yabi meciuri. Juca bine, Yabi constant joacă bine. Păi da, mă, dar tu trebuie să înțelegi, Andrei Topor, că joacă la NaVi, e normal să ai așteptări. Dar eu tocmai ce îți explic și pare că vorbesc degeaba, îți explic că nu ai cum să ai așteptări atât de mari de la o echipă care este nou formată cu 4 jucători din echipe diferite. Nu are cum să funcționeze o echipă de asta instant. Au și spus și ei că primele 3 luni de zile o să fie o perioadă de asta de probă în care o să vadă ce merge, ce nu merge și abia după poți să ai așteptări, dar pare rău, pare că răcesc gura degeaba pentru tine, cel puțin că nu înțelegi ce vreau să zic aici. Tu ai impresia că eu apropo jucătorii ăștia că am eu comisioane de la ei sau că mă plătesc pe mine că ceva, dar așa ar trebui să fie lucrurile. Nu s-ar arunci cu norenii, că chiar sunt jucători serioși care se dedică full time. Acum o lună era în finală la Major, acum e într-o echipă nouă, o provocare nouă, să dureze cea până să ajungă să bată pe toată lumea. Dacă se întâmplă asta, zi-mi, Andru. Păi, mă uitam, uite, are o discuție mea cu coach acum. Pare că e o discuție un pic contradictorie, așa, nu știu. Părea un pic așa. Crezi că se bagă o bucată? Nu, era la un pas oricum, cred că i-a zis, bă frate, fii mai liniștit și stai acolo, da? Bă, dar nu e normal să fie diferență mare între ce juca, păi tu nu înțelegi ce înseamnă, bă frate, hai să explic care e diferența. La Game Legion, toate lucrurile care se făceau oarecum în jurul lui, înțelegi? Sau la acord foarte sau de câteva ori în jurul lui. Aici, din punctul meu de vedere, uite, au fost, uite, situația aia cu Jail, ai văzut că Jail când s-a băgat din casă și a omorât 2, Jail acolo era setat perfect de toate celelalte play-uri pe care le-au făcut ceilalți să facă fragurile alea, gen să-l omoare pe ăla din casă cu spatele, după aia a făcut la pic la default, nu mai avea nicio șansă, știa poziția că deja bătuse alt jucători, adică aici are multe poziții în care el ia map control sau ceva și mai ales când ești echipă nouă, n-ai foarte multe timing-uri de astea sau anti-straturi pentru Heroic, mai ales că ăștia ați văzut și voi că aveau toate setup-urile făcute, că veneau din under, stătea la ținea direct, când se băgau pe jumate, se băteau 3 și acolo, că e echipă bună, locul 1 e greu. Păi asta nu înțelegeți, că a și spus și la interviu că o să aibă are poziții bune, că o să aibă impact, dar nu la fel ca la Game Legion, pentru că acolo avea mult mai mult spațiu și dă seama, avea mai multe oportunități. Foarte frumoasă explicația și analiza. Mister. Vă să întreb dacă la scaunele Secret Lab este un material ce îți provoacă transpirație? Toate, mă, orice piele, nu există piele să nu-ți provoace transpirație. Decât dacă are răcire. Te crezi că are? Păi nu, mașini au răcire, scaunele de gaming n-au. Am zis și că poate... Nu, trebuie să, la un moment dat, cred că o să există niște scaune de astea pe care să le bagi în priză. Mă așteptam să aibă ceva acolo. Păi, poți teoretic să faci un sistem cum e la mașini, dar nu cred că e atât de, nu știu. Nu cred că poate să fie unul la mână foarte silențios și, nu știu cine știe. Idee de business, da. Există, pana mea teoretic și ăsta de la meu are răcire, dar de fapt răcirea e un material extra pe lângă celelalte pe care le avea oricum scaunul Herman Miller, e un material extra care ține oarecum temperatura jos și într-adevăr nu e ca pe piele, nu te transpiri, dar tot se încălzește, adică n-ai ce să faci. Mamă, ce a scris troll oricum, dar bun troll, mi-a plăcut.
aveau jucau pe hartă Excel și ei poartă el și era mai mare. Bun. Cum adică aveam un spațiu? Adică acolo era de foarte multe ori el trader-ul, aici de foarte multe ori entry. Înțelegi? E, na. Bă, repet, așa a fost. Vă aduc aminte, așa a fost și meciul trecut. A jucat foarte prost prima hartă pe Ancient cu Astralis, după care a jucat bine. Dar, na. Aici n-a funcționat prima hartă, dar bă, nimeni din echipa asta, adică crezi că e diferență între 9 cu 21 și 11 cu 20 sau 12 cu 19? Ei știu în sistemul lor cine a jucat cel mai bine și cine a greșit. Mie mi s-a părut că 2 runde a fost un pic, nu știu exact care a fost planul, mi s-a părut că vreo 2 runde a fost deconectat, în rest, nu știu, la pistolie a trasă la bucată, la antieco a trasă la bucată, după a avut eco nu prea a avut așa, adică așa un 0 cu 5 scurt, fără prea multe șanse de... Dar, un pic. Uite aici pe overpass, uite, 20 a jucat bine aici. I-a cărat, a făcut tot ce trebuia să facă, a fost cel mai important jucător pe harta asta, dar nu merge mereu așa. Depinde de plan, de dalea. Nu știu dacă e neapărat să presiune. Probabil să pune un pic de presiune pe el, dar o să obișnuiască oricum foarte ușor cu nivelul ăsta, că se joace constant aici. Și fiind de echipă nouă, nu. A, nu cred că... Mie așa mi se pare, pare unul care ar putea strica atmosfera Costel. Trebuie să pui și un pic de presiune așa, să nu se joci relaxat. Și Hagi și Michael Jordan. Normal. Îți dai seama. Nu prea e ușor să descurci. This is a brand new team. We've got multiple players speaking English in the squad for the first time. It is going to take time. Heroic. Their map pick now as well as move on to Inferno. Hai mă puțin, mă. Hai mă cu spamul cu NaVi, mă. Trebuie să pun și spamul cu NaVi, mă. Hai mă un pic, mă. Hai mă. In the mix as well as Cadian, who looks rock solid with that pistol on Mirage. We'll see if he can replicate that here to kick things off. Yeah, I've noticed there are 2 pistol strats they really like on this one. One is more of like a straight B execute, and another one's actually B split in a pistol, which is a little bit more rare. That's normally something you do a little bit later on when you got more grenades. So it's not a great start when they already get slowed down with that kill. And Jail is out here trying to make sure that they're not going to be slipping through either. And I think Heroic, they're reading the signs. They're realizing there's a little bit too much defense here. Let's try and go somewhere else. And they might just be walking into certain death here. Immer at the corner with the dualies in hand, being down in the pit, another really strong pit player. But Yabi's actually going to be able to negotiate that obstacle quite well. Bit on his own. Bravo, mă, bit boys! Bravo, copile, excelent! Pot să am o părere neavizată aici? Pot? Da. Cred că a aruncat un pic Depinde că și dacă se băga în casă și nu era nimeni acolo. Avea duale, close range, dar uite, nu se știa să fie ăsta trecut aici. Cine știe, poate s-au anunțat mai mulți acolo în banană sau s-au anunțat toți acolo, n-ai de nesuștit. Dar dacă l-o mura pe Yabi ăla, era câștigat, era genul Ruda a câștigat 100%. Da, e părere neavizată, că... Da, nu știu, depinde de foarte mult de comunicare. Asta a fost decizia lui acolo. Putea să și rămână în acolo zi, în poziția aia. Să se dea în spate, poate să se bată cu ei din short, să pice în pit, putea să facă și asta. Asta a fost bine oricum. Câștigat. Gata, mă, hai. 16-0 și după aia pe overpass 16-0. For good reason, I think. It was out of control back in 2015. Yeah. It was ruining the game, I would say. We can say that with confidence now. Even at the time, there was a lot of angry threads happening. Yeah, simpler times. In many ways, a famous tournament where I believe Olaf had more Tech 9 kills than AK kills. It did happen. If you go back far enough, you can probably dig up some of those games. So, Anders, we've got a B execution here. We all know the drill now. Couple of smokes over. Coffin, CT spawn. Might go for more of a contact play here. A big decision for Alexi to be made if he wants to push through the smoke that Heroic are probably going to be throwing down, because if he doesn't, then Jail is very much on his own. So you got to be careful about how you play this. 40 seconds. Timing on that smoke is pretty decent, but they flash right through. And they just go right on top. The Tech 9's doing a little bit of damage. There's the kill. And actually there's no smoke towards the coffins at all. So a little bit surprising. Heroic, there we go. Very, very late with it. And Alexi never really got to help out. 4 versus 4. I suppose to get the absolute maximum
Efficiency out of that smoke now. This is looking like a nightmare scenario for NaVi. They still have a window of opportunity to retake this one. Au un molo. O da molo la yo-yo, da. Fac ăștia pic pe direct aici, e gros. 10 viață la pe direct, cum știm aici. Bravo. Bine că a făcut strafe aici, că nu s-a bătut direct, când au făcut ăștia pic, că dacă se bătea wide, gen cu ea în dreapta și făcea aia pic, îl omorau, îl prindeau în open. E bine, a stat și Alexibel în viață, i-a mai secat un pic. Au dat molul la eu nu prea mai aveau ea unde să stea, că prima și a doua vedeau din ruine, mai aveau doar să stea bull, negreală și banana, adică au izolat bine fighter-urile. Retake ok. Ce trage e legit, ăsta a fost cred că cel mai ușor frag pe care l-a făcut în tot meci. Ce le spune că vă ține Mihăiță, bravo frate. E bine oricum, e bine. Uite ăștia mai cumpără stilul bulgăresc acum, niște pistoale, un pic de vreo două armuri mici, una ca la Stavon aici, stilul bulgăresc, e periculos bai ăsta oricum. Să nu se supraextindă aici, să se gândească că poate e full eco. Vezi că e surpriză Mihai aici, ba nu e suport. Am crezut că o să stea surpriză ascuns la yo-yo și aia se bat de alea vechi, dar a stat cu flash de la yo-yo și acum văd că le-a cărat niște utilități și a fugit. Au aici banana, au stea 4 na repede, mă gândesc că am lăsat Alexib în smoke lui GL. A fugit, Mihăiță s-a întors în poziție, simple cu beat în pit, stau bine acum, pentru orice ar încerca să facă ăștia, cred că o să intre repede cu smoke-ul ăsta, mă gândesc, nu? Da, așa cred că e, flash short, mai dau un flash și să intre din short, da? Sau? Mai am un singur flash aici, dacă nu intre e groasă un pic. Facem un GL ăsta. Ce info la simple aici? Eu știu că s-a întors, nu știi ce stă GL ăsta în smoke? Fugi bă, nevermind, e smoke care încă ține. It better be a really good flashbang by the time they throw it. Well, CTs have relinquished control of middle, so they've gone for the crossfire setup here. 2 players at Arch, bit in the pit. And here comes the control. Wrapping around towards Arch now. Great shot from Stown. Really good opening. He's going to get the second one as well. Yeah, with a headshot down in the pit. No chance for Bit to survive. And Jail and Alexi, they realize instantly this can't be done. So third round stolen away that one AK singur AK aici, nu știu că puteau să stea mai bine, mă gândesc că aveau toată banana. Uite cât de mult contează AK-ul ăla, câștiga runda Stavon ăsta, uite ce le trage, un singur AK, 3 bărbați. Stane, ce ai, mă? Ale nu Stavon ăsta, ce aveți? That's a hell of a shot, but it gives up his position. I don't think he survived this one, but time will tell. Molotov down, Cadian to convert, and that's a huge round. Stown knows how important his contributions were there. Excellent work. Bun flash, deci fii atent, mai avea un singur flash și fix flash-ul ăla l-au dat. A fost fix flash-ul ăla pe bun. The last shot from Stown though against Alexi running back from Banana is pure style. Just delete it. Trebuia să omoare unul Mihai să stea în spate aici dacă putea, da. Extra bullets, he knew he was dead on. So, what's the response? Not a very compelling one, I have to say. We've got a couple of rifles, 3 pistols here. It's a force buy, and 3 players towards B, jostling for position, hoping to garner some banana control, but they just get a face full of lead instead. Across the map here, Shush and Tessis combined for a couple of frags. JL tagged up as well. He's down to 23 points of health, and you can see so much confidence behind this push. They group up towards middle. Guaranteed mid control, and at this point it's their round to lose. Even with 3 CTs on this side of the map, I don't see a world where they cause a dent here. This is the only position that can cause some damage here. Imo was good for 1. Mamă, dacă mai omora unul aici, da, oricum. With 20 points of health. Now he puts the kill. Nu știu, da. Am crezut că am mai omorât la 1 și mă gândeam că dacă omoară erau 3 la 2, dar vezi că ar trebui să le arunda gel. Ai, mă, ce a tras acolo în poziție. Dacă omora Mihai aici, încă unul, și omora și la din pit, erau într-un crossfire așa, un pic mai deep dacă era molotovul, dar a fost scurt aici, au trecut pe lângă molotovul ăștia. De ce i-a tras-o simple aici, lol. Mamă, uite ce i-au tras și Lupit a făcut săritură de info și i-a rupt gura. Hai de capul, mă. Eu zic că 6 e bine dacă iau pe counter. 6, 7. Dar se ia pistoale neapărat, că e cam de tero harta asta. La Zeus, mă, eram sigur.
You're right. It took them a while to get going. This is the full eco where Heroic take the lead. Aia zic, nu contează nici că în concurs să tier 1, tier 2, un Zeus la un eco se face, se practică. There is a Zeus in play, I suppose. I didn't catch that, so we'll follow that. Câți bani de la Zeus dacă îl dai? Oh, e nicio diferență. 300 cred. No. Well, that's why he's one of the best. That is in fact that's what I need to be doing. Why? I feel like aici, dar uite, putea să-l ține și aici, de exemplu, dar varia bine asta acum. Dacă îl țineam boiler, era chiar mai ușor să-l omoare. That's what it takes to be a master of your craft. That's why you've got to respect it. A nimerit geam. Dar e omoară fix ăsta cu Marcus să facă bani incredibili. At least this time, 4 kills for Test. It's on for the ace, I suppose. Yeah, it looks like he's going to be denied, but still, that's a lot of extra money. The cash, yeah, that's wild. So he's up to $7,600 after that one. Enjoying himself there. Business as usual, really. After losing the pistol and the second round forced by Heroic on their feet with 3 rounds in a row, all in the hands of Cadian. Tessa will continue with the Mac 10, and that's a bit of an issue, and as you mentioned the word helmets earlier, it's something I'd like to keep track of, especially the Mac 10s in play. JL, Imma, and Alexi B without helmets here, meaning they are very vulnerable, very squishy to that Mac 10, and a map like Inferno as well, where there's lots of run and gun potential, going through smokes, pushing through utility. It can be a real issue. So Tessa's aware of that, and Cadian hasn't bought armor. Okay. Cadian, you forgot. That's a nightmare. He is okay. Lasă, frate, că nu contează. 8500 fără armură. Merge, ești nebun, să-i dea 2 niduri să-l arunce în aer. Bun. Da, dar uite ce utilități au. V-a pierdut la eco. Bă, dacă mă spar rundele astea la eco, bă. Yeah, or even the aim punch is a little bit of a potential issue. We'll find out. Oh, that's rough. He's got the bomb as well. Yeah, that'll protect him, I suppose. Tot înainte, oare? Okay. At least there's no Nova. There's no Nova, and they are running out of HEs as well, so he's safe from them for a minute. He's just saving cash, saving money for the future. I'm gonna retroactively, and if this works, I'm gonna claim for everyone that it was part of the plan all along. Antrenul meu dacă avea flash acolo, dar nu. 3. Mamă, și să rămân aici în arcade, incredibil, na. They are known for their pare split, mă, până la urmă, sau? Nu dau seama ce fac. Ce bine intră aici, n-am oricum. Sau, mă, nu-i split, nu-i split, mă, lol. Lol, lol. CTs are in position, but are they aware of the wraparound? Apparently not. They couldn't have been in worse spots. That is not good news. There is a chance for a double kill here, though. First comes in for Alexi B. There is the double. They had to shut him down there and then. The round is going to be theirs as long as the bomb's being planted, which it is. A weird round, but the CTs, yeah, they just didn't. And even the lack of helmet coming into play, I think Imma getting caught in the pit, long range for the Mac 10, he just gets completely popped. So s-a părut ceva, nu știu, peste puterea mea de înțelegere. In their mind, it could be a possibility. They were running knives out towards library. They got the call. The smokes were down. The wrap was. Ce vrem, mă, harta lor, Legion, nu vezi ce șuste au, ce rotații. Să mori. Dacă nu înțelegem noi colurile care ne uităm pe GoTV, dar pe în joc, îți dai seama. Întrebarea chatului, ăia nu i-au auzit? I-au auzit târziu rău de tot ce ai la distanța aia. Bă, tu un counter, tu auzi un cerc. Ăla care fuge prin bază și fuge pe lângă tank acolo, nu l-aude pe ăla care e în colț acolo. Sau mă rog, l-auzi pe internet unde ai toată liniștea de acasă, dar acolo la LAN, pana mea, se mai aud comurile de pe Teamspeak, se anunță aia, nu auzi exact, adică aici e mai important să comunici ce se întâmplă pe hartă decât să stea toți, să tacă și să audă unul, că dacă era unul mai aproape, probabil i auzea, dar erau 3 au luat info, au văzut că nu se auzi să intra, hai repede, toți aia, gen, i-au prins pe tranziție acum. Negativ. Chiar tranziția negativă. Da. Unlucky. It's not going to be the full investment. And it's the Max 7 instead, so we're Joaca bine rău Heroic, ce aveți? See many of those these days. Oh, big nade. That actually is massive, but Alexi fires a bit early. Flash in his eyes, he couldn't see anything at all. Down with the double instead. Ia uite aici, folosire de utilități. The banana defense wiped out. And Heroic, they don't really have to go quick with this one, but it feels like they're just on a roll right now. Simple getting popped in the middle by Yabi, and
Se întâmplă că pierde pick la break, nu se întâmplă nimic. Concursul ăsta e un concurs de calificare pentru un alt concurs, adică ori se duce la un concurs de 425.000 dacă se califică, dar poate să se califice și dacă mai pierde încă un meci, tot poate să se califice la concursul ăla sau dacă nu reușește să se califice, de fiecare grupă se duc primele două la un concurs de 425.000 și ultimele două se duc la o altă calificare, cum e asta. Dacă vine Heroic, i-a bătut Game of Legend, bă, voi acum știți cum sunteți ultima specie, ești de bun, crezi că dacă i-a bătut toată Game of Legend într-o semifinală, o să-i bată sau i-ar fi bătut jate, poate dacă mai jucau Game of Legend cu Heroic de 10 ori băteau Heroic, nu, n-ai de unde să știi, adică i-au bătut odată, nu înseamnă că gata, i-ar mai fi bătut. Tipără ne-a bătut Sheriff, frate. Da, în principiu, stai, că Real Madrid a pierdut cu Sheriff și i-a bătut farul pe Sheriff. Nu are legătură, nu seamănă niciun meci cu celălalt. A plecat pauza, a venit Blade acolo, a zis, haide. Runda aia la coborâtă. Uite ce a făcut. Change was the most significant, I would say, of all time in terms of what we've had since 2012. I know. I don't think we've ever had an off-season like that before. And NaVi decided to lose their CIS identity, move away from speaking Russian and Ukrainian, and bring in an international squad, keeping the pieces a bit and simple. Tot ucrainian. Păi și vorbește engleză, nu mă gândesc. Da, vorbește și engleză, oricum pe el, până să învețe simple engleză, era singurul care mai venea la interviul Blade ăsta. Duncan or Vendetta or someone here for this kind of Ce a fost pus tine schimbe pe 4? Da, ziua că, da, și-a luat ele 4, mă. El îi place de ziua ce cu 4, dar e cea de la Idenic pe care joacă cu S. Onore a avut S, te buc să avem mersi. Muncă de convingere. Bă, frate, eu vă explic până într-un punct, adică o să vă mai explic un concurs, două și așa, dacă văd că toți sunteți hater pe ceas sau ceva, o să dau hai la oameni, îți dai seama că nu mă interesează să văd oameni care dau cu hate sau ceva, adică puteți să uitați pe stream oficial, să înjurați sau ceva, dar aici suntem români, eu zic că și dacă pace 0 cu 100 ar trebui susținut și în general orice român ar trebui susținut, pentru că acum un an de zile, 2 ani de zile ne bucuram că se califica sau că aveam câte un român la un rămără, acum am avut un român în finală, avem un român la NaVi și cumva tot mereu găsim motive de astea să nu fim supărați sau așa. Să avem și răbdare, frate, nu poți să creezi o echipă peste noapte. Dar sunt copii care intră, se uită, zic că are scorul ăla slab, afară, da, le intră, ies, e în 2 minute de pe stream, dar doar scriu așa și aruncă căcatul și răcăna, e ușor să critici, îți dai seama. Mai ales că nu cunoști fenomenul și nu știi ce înseamnă detaliile astea. You'll see a flashbang come over, smoke down from Cadian, and they're just going to try and swarm the bomb site with this flash. Here we go. Mamă, l-au prins singur pe Beat, bravo, bă. Bravo, bă, Beat, bă. Ești criminal, ești Dumnezeu. De larg, face stavă în ăsta, late round, să moară Jana, vine la 7000 de minute înapoi. Oricum ăștia erau pregătiți de altă rundă acum, incredibil. Nu mai am nicio utilitate aici, că fac retake aici. At least there's a bit of utility to work with as well. They're going to drop that shallower smoke, allow them some sort of access toward the site here, but they don't have much, Anders. They have a kit for simple, and they need an opening pick right here, right now. Also means he has to get way closer under the... Oh, there's one JL as well, so now they can send him in there. Cât de în amănunt sunt pregătite rundele astea, mi se pare incredibil, ești bun. Uite știu acum, exact, au fost 3 în casă anunțați și ultima oară când au făcut, când au intrat 4, ăla era pe banană, runda asta nu mai era pe banană, ținea rotația din arcadă. Ce vreți să outplay, bun rău heroi, ce ai, tactic, la un alt nivel azi. The bigger picture here, hoping they can secure the weaponry. There's no going to be too much hunting going on here for Heroic, so both players will be taking multiple weapons here. We've got NaVi with the AWP, a couple of M4s, and round number 9 is ahead of us, but it's 6-2 for Heroic, who is actually looking pretty good. This is a lovely little sequence from Bit, kick things off, looked very controlled. Eventually got taken down by Shush, but it was down watching the rotations as well. That was down to the 3-on-3, bomb planted, and NaVi just didn't fancy their chances. Cadian ăla are 1 cu 3, sau nu văd eu bine? Bă, având în vedere că au cumpărat 2 jucători și zic eu că au dat destul de mulți bonus pe ei, eu zic că o să aibă răbdare, mai ales că nu au cum să facă schimbări atât de... Ideea e că, na, declarația lor e în felul următor, că o să folosească primele 2 concursuri pe post de probe, adică ăsta și colonul o să fie teste pentru ei, să vadă ce merge, ce nu merge, ce trebuie reparat, ce nu trebuie reparat. Și abia de la EPL o să... Bravo, hei.
Let's go for a couple of bullets. Bravo, I've got Mihai. more left. Și abia de la Apple o să-și dea seama care e adevărata, adică ce identitate o să aibă echipa, cum ar trebui să joace. Repet, lui Vitality l-au luat un an de zile în condițiile în care aveau Zivu, Dupri, Magis, că da, jucători care au câștigat 4 major în echipă, Zivu, Apex, unul dintre cei mai vechi jucători ce joacă de la Source, Apex, și mereu l-au cât un jucător ăsta bun în echipă sau... E greu să construiești echipă, da. Și să bată alte echipe care sunt de un an de zile, poate, sau de cât sunt heroic ăștia în formula asta. Dar, na, mamă, bă, ia te în casă. E chemul mare rău de tot la heroic. Bravo, Costele. How do you even get out? Yeah, a little bit of a smoke to try and block off that AWP. It makes sense, and I think Cadian is hoping that there's a flank down banana, but there isn't at the moment. Ce unghi a inventat Stavon ăsta, mă? It's on the other side, so this is just all Stown hoping to stay alive and buy vezi că time and force the e mare... rotation, but I think JL is making sure that he's not walking Mamă, dar out a of tras his Alexi, bă, ăsta i-a rupt unghiile, mă jur. Și ăla intră B, mă, fii atent. Și fii atent că ăla e, uite și tu ce rundă, și runda asta, uite cum joacă și runda asta. Și 2 la 4, uite ce fac. Și fii atent că ăsta face fake aici, na. Uite ce se întâmplă, na! Ce vreți, mă? Nu e nimic greșit în tot ce se întâmplă în runda asta. Ma. He's set up for it, very, very low on health. One misstep here, and he's going to be dead anyway. Îl ține simple. Îl ține simple aici, îl romoală simple. S-a ascuns, nu pot să cred. Oh. Și îl omoară pe Alexi cu heu, incredibil. Wow. That is a stunning Cadian clutch. As you mentioned, it's a calling card of his play, delivering when it really matters most. A one versus Ce-au greșit NaVi aici? N-au greșit cu nimic, ești de bun. N-au greșit cu nimic, jur că n-au greșit cu nimic în situația asta. Absolut nimic, pur și simplu outplay. N-au greșit cu nimic, efectiv, n-au greșit cu nimic aici. Poate doar GL ăsta să fie avut o poziție mai așa, mai, dar nu avea cum să știe, nu știu. Putea să mai stea pe shift aici, mă. Se fi lăsat plant. Uite aici, a sărit și uite ce-i trage, na. Once again as they go 7-2. Tactical timeout, a chance of both players to catch their breath. That's one for the history books, Anders. That is another epic Cadian clutch. He really just, in his brain, I mean, we've been memeing about it a little bit, like that whole main character thing, but this is also, I think, why he's able to do this, right? He was thinking about that the whole way walking up. Obviously, the best scenario for him would have been that JL had actually pushed into banana. Yeah. But even if that doesn't happen, he still somehow, he has the movie playing in his head and it works. You give him an inch, he'll take a mile every single time. As you mentioned, you would think. A murit și mie, cred că se preocupa acolo să nu fie unul short, mă, sincer, nu știu. A fost bun smoke-ul ăla pe care l-a dat ăla. Au pus ăștia pauză acum, să-i bage la balamuc. Bine rău, eroi, mă, ce aveți? Bă, nu l-am... Și-au deschis ei shop, dar mie mi l-a dat Mihai, că a avut 7 tricouri la Major și când am ieșit cu el la un escape room, mi-a zis că are 7 tricouri la Major și i-am spus și mi-a dat și unul Mihai. Și mi l-a dat, dar oricum e derby, ești bun, e formulat. Da, pe stream nu se vede. Da, un pic soartă aici, puteau să 6-3, meritau un 6-3 și ca să revină rândul trecută. 1 la 3 ăla... A? Ce smoke a dat ăsta? De mijlocul bananei? Da, un altfel de smoke, nu e full deep. Îi lasă pe ea să stea acolo stânga-dreapta, e un alt meta, dar... Cred că e... No. Cred că asta vreau să facă, să le dea damage cu nade-urile, dar nu prea au dat atât de mult damage. There is obviously still a way back, and they got some rifles on this one. The round loss bonus is starting to really pick up. Same double setup here. We'll see if it's going to be enough. JL on the one side, Alexi again a little bit further back by the coffin. A avut oricum și norocat din runda trecută, că îl ținea simple, putea să-l omoare și se termina runda, dar asta este. Da, uite, vezi, joacă bine late roundurile astea în care țin bine de utilități. Sper să nu-i dea flash de Mihai în short aici, că au setup dublu aici. Dacă omoară simple nu, e Mihai setat să-i omoare pe toți. Și beat care... din casă. A, s-a dat jos Mihai, sau? S-a dat jos, mă? Nu-mi dau seama. Stai, mă, și tu ăsta. Da, nu s-a dat jos.
varying degrees of success, mainly working out for them. And it's going to have to be the same sort of approach. Here we go, Anders. Yeah, they're ready. Bits. Nice little tap there. He's so efficient with the bullets, but eventually he will get shut down. Tessus comes back into with a couple of kills, and Simple put under pressure. Bravo, bă, Simple, bă. Able to pick it up, and he spins around. He's so ready. A triple on him. He might be low on health, 5 at the end. But it's a third round for NaVi. That's... Come on, guys, come era on, bună și come on. rândă trecută aici, bun, dacă luau și aia trecută. Come on, let's go, NaVi, let's go. Bun pit, oricum. Îți că ăsta din pit numărul 1. Ancoră super bun aici în pit, să mor, chiar mi se pare că își face treaba talent. Nice să-i zici din pit. E pitul lui. Și nu e nici tâmpit. As we battle for banana once again. A little boost being set up here as well. Uite ce... Au mac aici, oare de ce oare? I assumed he was boosting a player up, but it's actually just him on that side. JL's going to be rotating. Oare de ce oare, doamne? Seems like a dangerous position to play completely on your own, so I guess that's Mamă, fii atent că le dau disrespect la smoke-ul ăla. Na. Double setup. Yeah, they're running it down. Mac 10 to lead the charge, even if they get no kills. Look at the space that it's created here. Alexi gets one in return. Bun, al doilea flash. Bravo, Alexi. Bun. I-a ajutat flash-ul lui Mihai, dar tot nu stau bine. Bravo, bă, Alexi, bă. Să nu moară jail ăsta aici. Nu, Mihai. Tras prost aici, a făcut overextend. Făcea strafe, l-a murat direct de pe cutie. Fugă ăștia, fii atent. Uite play ce face Stavan ăsta, mă. Bă, dar să moare Jana. Uite bit aici. Mai contează, mamă, și jail ăsta e rup. Ăla la bomba, Bravo, bă, Simple, bă. Bravo, bă, excelent. De la profesiți, sta care dau solo, toți 5, mă rog. Mamă, dar ce prunde fac heroic ăștia, nu în ce situație, e incredibil, găsesc eu o soluție, o șust-o de-astea. Doamne, acum realizez cât de mare a fost victoria de la din semifinale, că i-au bătut pe ăștia. Ăștia de pierd doar în finale, de obicei. Da, pe finale chiar le pierd pe toate. Hai să vedem. Mamă, 2 SMG-uri. Ui. Dificil așa. Bă, Alexi, bă. Arde Alexi, bă. Ars în molotovul lui, ce crezi? Da. Arde. Uite ce damage și-au luat, s-au întâlnit și uite ce damage. Sper să intre, na, că e groasă dacă nu intre, na. Că dau de aia cu 10 viață pe marele save. 6 runde, bă, să ia și pistoalele și e ok. NaVi need to fight and win this round. They can't really afford to lose this in terms of the money. They've been such a tough position if they lost it. Bomb down in second middle for now as they work for this first. Cadian with the opportunity but can't quite convert. Lots of damage. Bravo, Mihai. Mamă, vezi că i-a secat pe toți acum. Am omorât pe ăsta și secat 2. I-au dat în spate aici, bun play. Mamă, dar jail ăsta e singur. Sau cam prins ce face că stă din spate de acolo, ia să vedem. Da, știu că n-au trecut acum, o să verifice jail și sunt bine. 2 pit, este arcadă, late round, nu cred că se așteaptă, bravo, cum a picat runda lor. Nice try. Se bagă, mă, joacă runda. Uite câte utilități mai au 2 smoke-uri. Atenție. Totul cu tuniu. Yeah, especially with one in the anti-flash spot with the MP9 as well. It's looking very Bravo, effective. I say that, mamă, trebuie să-i omoare pe toți. Needs to make sure he finds at least one more here. Not going to happen. Era bită la 8 seconds remaining. If they can get a safe plant here, they might actually be able to steal this round away. 2 players to one short. And no grenades on any of them. They can't molotov out that position. Good little creep. Mamă, le ia runda asta. Down is ready and we nu le ia. Bă, dar nu mai țin în gură. Avea poziție prea bună, n-avea cum să le ia runda. The timing did all the work. And it's another devastating loss for NaVi. They didn't stand a chance. He strikes at the perfect time as well. Just waiting for the opportunity, just when they were about to calculate their assault in towards A. It was looking like a great round for NaVi here. Funneling them in towards A, had the man advantage, but Stown mows them down here as they line up for him. It's 8-4, and it is going to be a half buy for NaVi here. So 5-7s, a deagle, MP9, that is about it.
Faster pacing here from Heroic up and towards the banana area. Tess is looking to crack things open once more with the MAC-10. Thinks better of it when he's greeted by the smoke at the top. There's a bit of a three-man stack here for NaVi as well, so need to be very careful. But there are 4 players here. You've got Yabi patrolling the extremities of the map. But this looks like a quick commitment. I dare say they'll be going in the next 15 seconds, Anders. That's what NaVi would love, actually. They'd be really sick with the boost that they have, with a little bit of a 3-way crossfire. If you get the first kill, maybe it will work out. Good execution from JL, but he's out in the open as the second player swings to the smoke, and they're probably going to be checking this boost. Surely they will. They're trying to creep on over, and there's actually a bit of a gap in it, so maybe not as efficient as you would have liked. Some shots through, and Shush is Hai că se poate acum runda lor. Wants to throw the bomb over KD, and instead they're still 3-on-3 with a little bit of time. Yabi on the other side, finding the kill on Simple, and that might just do the job. That was the key interaction there, because you could see they were very uncomfortable towards B. Lots of headshots coming through, the Deagles were connecting, and if Yabi had been dropped by Simple there, they were locked in, they couldn't fall back, they wanted to get out of the bomb site. Fortunately, they find that towards top and middle, and then they can fall back. They were granted safe passage back towards A, and the round is confirmed. Just him and out, he's towards B, and hoping he can find a rifle at the very least here. But that was a little bit scary. Ce crezi? Stă și ăla, mă, să-l omoare, mă, dacă schimba arma la aude, cred. Close in a number of different ways. Shush, if he dies there, then he has the bomb on the other side. They have to commit even more players. Am murit ăștia în pol. It's just a mess at that point in time. By the way, Stown is 18-8 right now. Sparge copilul ăsta, Stavan. Hai că a plecat să apase iară, măcar pentru doar următoare. Yeah, with 13 rounds played. Mă, 96, mă, frate. That's impressive. I feel like that happens a lot when Stown's playing Inferno. He just seems to be at home on this map quite a bit. Yeah, well, you said save an AK. He's going to be able to do that at the very least, but my God, already 9 rounds. Yeah, already a map up. E fistic din ăla, nu poți să-l desfaci. Da, favoriți la acolo, un heroic cu vitality, cred. G2 mi s-a părut, dacă i-au bătut Liquid care și-au pic până 1, mi s-a părut așa strong G2. Tactical timeout here, not called thus far, but round 14 underway. All for Simple. 9 kills so far. Difficult to have insane impact with the AWP on Inferno. But we'll see if this banana duel goes in favor of Heroic, not slowing down. Yabi finding so much damage here with the AK-47. Alexi B, he's been doing very well, and he finds a hat-trick once again. How does he keep delivering this position? Uite ce non-scop îi dă non-scop acolo când îi face strafe incredibil. Și pleacă... Somehow could lose this round. E și tragi așa. Mă, n-ai treabă. They already ran back. The minute they threw the Molotov over there, and Simple, he's not ready for this one. Caught mid-air, another headshot from Stown, and you could see them, just the headache is building at this point in time. A little bit of frustration there. You could see he was annoyed, I suppose, spinning the mouse around in spawn and leaping into certain death. Look at the MAC-10 leading this. Is Shush getting all of the assists on this one? So sick. The MAC-10, I don't know why, I feel like Heroic one of the few teams really utilizing it right now. Dar n-avea flash, n-avea deloc gel ăsta, stătea anti, aștepta flash-ul, dar s-au băgat fără nimic. L-au prins întors pe gel. You can hunt for information without sacrificing AKs, yeah. I think they do a really good job of bringing that in. And they've got a lot of money. The spray down from Shush, he continues. Azi niște Simple era mort. They got wallbanged before the fight even started, so they're just in the hallway. Bullets just coming through the wall, and then as you're trying to adjust to that, you're just getting mowed down. A Shush running through like a madman. 3 kills. This feels absolutely done. Heroic with a really brilliant start to Inferno. Bomb is down here. And yeah, a couple of kills, but they know exactly where they're coming from. They have more grenades. They have 2 more smokes and another Molotov and an HE to try and slow down this retake. I don't think it's happening at all. I think he might be onto something there, Anders. Bun Heroic. But it's going for the through the formalities of this stage. Poate cristalele, dar la ce au jucat pe Counter nici pe Terror. La ce au jucat pe Terror nici pe Counter nu o să fie slab. A show-stopping half as we post 11-4. Nu sunt numărul 1 ca o soartă, sunt numărul 1 că sunt constanți acolo, top 4, top 2, top 1 la orice concurs. Foarte bun, ce vreți? Voi aveți impresia că dacă i-au bătut Game Legion la Major, gata, o să-i bată doar că joacă Simple în echipă. Game Legion avea un chemistry construit în 7-8 luni de zile. Și o formă foarte bună la Major. Da, nu.
Au șansa să dea de ei din nou în finală, nu? Bă, deci ideea e felul că dacă pierd acum cu Heroic, o să joace marți cu Astrale sau Big și dacă îi bat pe ea, uite, stai că va break acum, să vedeți. Gen, cea probabil o să aibă șansa să o mai dea o dată cu Heroic. Deci, ideea e felul următor. Dacă pierd aici, pică jos aici. Big cu Astrale joacă azi la 19:30, câștigătoarea de aici joacă cu NaVi, da? Dacă nu întorc și fac comeback aici. Marți de la 19:30. Da, Tuesday, marți de la 12:30 și după care dacă îi bat pe Big sau Astralis, o să joace iar cu Heroic. Și de aici cine bate se duce mai departe la direct la Fall Final, că o să fie pe poziția 1-3, că o să fie locul 1 din fiecare grup, o să fie direct mai departe. Și NaVi dacă pierd aici sau aici o să termine pe 3, pe 4 nu cum să termine, că o să termine Big sau Astralis, o să termine pe 3 sau pe 2. Și în funcție de locul 3 dacă îl iau, o să joace cu locul 4 din grupa C, care locul 4 din grupa C probabil OG, să zicem, sau vedem, că nici de 2 n-au fost parcă convingători, dar există șansă să joace Mihai versus Regaling, dacă pierde aici, dar dacă bate aici și ajunge locul 2 din grupa B, o să joace ori cu A, ori cu C, deci na, depinde de niște rezultate, există șansa chiar să se întâlnească între ele. E un format ăsta mai așa. Deci au ales Mirage când se știe cum joacă Heroic pe Mirage, pe și hartă vrei să aleagă, mă, frate, mă, s-au gândit că, na, e o hartă ok. Poate asta am mai pregătit și un pic pe la bootcamp, era o hartă pe care o jucau toate echipele, și NIP, și Apex, și Gamer Legion, și NaVi, dar până o să-și creeze un sistem și până o să-și creeze niște chestii, o să dureze ceva. Nu ne uităm la meci, la ce meci? La asta ne uităm și la OG mâine. Sau la ce meci te referi? Cei de la Game momentan locul 7, dar o să scadă destul de mult, având în vedere că și-au pierdut cei mai buni 2 jucători și o să scadă destul de mult. Sau mă rog, să vedem, o să fie greu să seama cu Eagle nou și cu încă un jucător nou. Na. Ce dracu de sisteme? Așa e la Blast, așa e sistemul de la Blast. Că practic asta e un concurs de calificare pentru un alt concurs, dar are și price-ul de $177.500. NaVi nu apare în ori ranking, tocmai pentru că am menționat de 70 de ori pe stream-ul ăsta că este echipă, mersi Andu, că este echipă formată din jucători de la 4 echipe. Prin urmare nu au un core de 3 jucători, adică dacă NaVi de exemplu păstrau pe Nipple și dădeau afară doar pe Perfectul și pe Electronic, dacă păstrau și pe Nipple, atunci aveau ranking-ul și păstrau ranking-ul, dar având în vedere că l-au luat afară și pe MP, l-au luat-o de la 0 practic. Ei au acum doar sloturile pe care le are organizația. Și anume faptul că sunt parteneri la PSL, la Blast și na. Probabil și la Major mă gândesc că o să-și păstreze. O să fie invitați. Well, the carnage continues in Copenhagen. Heroic decimate their opponents in the first half, 11-4, and potentially the clutch of the tournament so far from KD. Ar merge un spam cu NaVi să ia pistoalele acum. În această mare de lipsă de încredere, un spam pentru o remontadă de vis. Bă, dacă făcea Mihai 0 cu 12, 0 cu 12, înțelegeam să comenta, dar așa. Să nu uităm că e cel mai bun jucător din lume pe server, simplu. Care joacă un pic mai bine în condițiile în care e full star player. Ana mea e greu. Bravo! Bun. Săritură bună, mă. Îl poți să-i ascunzi aici. Bă. Bravo, mă. Bă, nu, a luat fix dualele și trece smoke-ul. E bine. Da, să nu se bage în pool, că din pool nu prea are. Băi, frate, băi. Bă, dar ce face ăsta? Nu Jana 22 cu noi. Aoleu, n-a avut și ăsta vacanță. Nu lustură și pe el pielea de la plajă, de la astea? Un pic? Which is exactly what for a long time NaVi themselves were running, so they probably feel like they recognize it instantly. Aici a cărat Mihai ultimul, a cărat el la pistoale pentru că era ultimul spawn, mă gândesc. Converts the position into 3 magnificent frags like that is absolutely everything. They smoke out the player towards Emo as well, and they kill him before the smoke even blooms. This is a world-class performance from Heroic, a statement performance as they are yet to drop a map in this tournament, and they currently have 12-4. Against NaVi, who will be force buying in the second round here.
finding themselves in dire straits. Shush jumping for information towards second middle. Will be greeted by a couple of pistols momentarily towards the apartments. Hai să vedeți nivel de utilități aici la Heroic. Hai să vedeți aici nivel de utilități, mâncavaș. Gel ăsta îi urez multă baftă, sincer. Playing up against somebody like Stown who just refuses to miss shots. It's so stupid. I mean, Stown is so far ahead of everyone else in the server right now. Cadian's had some great highlights. He had the triple and he had the 1 versus 3, but that's about half his kills that are happening in these 2 rounds. So Stown, for just the long stretch of this game, he's just putting in the numbers all the time, and they can't stop him right now. It doesn't seem to be a response, Anders. If they can win this round, maybe we can have a competitive game. I don't think there's a world where NaVi can win this map, unfortunately, but reps on LAN are important. Getting some experience and recovering some of these rounds. Bravo. It's all valuable experience here. Dar viața ce vor? Ce zice viața asta? Ce zice viața asta aici? Monite ce viața au? Barely 100 HP between 3 players, and they'll hold. Bide their time, see if there's a reaction. Nu, de ce nu te mai uiți, Mihai? Oh, i-a dat în cap! Very aware of every single possibility. Dar știu că e unul singur aici. Even getting dinked, he's still moving up. They're just not expecting it now. He probably should have had that kill, but you can tell that because of his movement, they don't know what's coming next. That's the bomb trying to make its way onto the site. If that had gone down, the clock would have been a real enemy here of NaVi, but instead they're going to get the bomb planted. Low on health, so even the SMG here will chew them up. There's another one on Shush coming in as well, and the rest of them are boxed inside of the bomb site. One of the worst positions you could be in to try and defend this bomb. Nothing they can do, you're dead on there. I'm sure they got the plan, that's something, but Trebuia să nu știu, trebuia să nu se bată gel ăla acolo acum, trebuie să dea în spate, că nu prea avea cum să se bage peste el în pit aici, nu prea ajuta la trade sau așa, nu știu, trebuia să stea mai din spate, să mai țină, din boiler poate, să i-a ajutat să țină mai multe poziții, așa, bine, s-au și răit ăștia repede, da. This game is aspiring out of control. You're 13-4 down. You've got enough to buy up a couple of AKs. You might as well do it, to be honest with you. And even the couple of aici nu e vorba de la pe tras, e vorba că nu aveau. Bă, momentan îi bat pur și simplu datorită faptului că controlează mai bine din utilități salta. Adică își iau mai bine fight-urile, aici nu aveau cum să ajungă NaVi în poziții mai bune. Dacă mai aveau un molotov, de exemplu, să-i dea la pit, să scoată din pit, câștigau runda, dar n-au mai avut utilități, că i-au făcut forță, băi. Acum ai, uite, invers, are Mihai acá și e tot un fel de... Couple of misses in the last couple of rounds, and it's an opening frag for NaVi here. Maybe they are onto something. As we'll see, the M4 of Yavi waiting hai runda asta la Eco măcar, poate runda asta la Eco, nu mai au nici foarte multe utilități. Am dat 6. Yeah, 6 damage from a DPS. Yeah, thinks better of it. The warning shots though, successful I suppose. Nu flash, uite, să-i dea la Mihai acum în boiler. Accidental jump, I think, from Stown, so cost him his life this time around. Him running low on grenades as well, a heroic, just slowly. Joaca haotic, ziceți că dacă s-au antrenat 10 zile ar trebui să joace ca Real Madrid, nu? A very committed swing, and it's good for the double. Nice shot from Cadian. That really helped out Shush because he was down there, would have been have to running out of the smoke instead, and you never really want to try and do that against anyone else in the pit. So nice shot from Shush. He just keeps it going. Would have had that kill, but Tess has stolen at the end. Still a good. Ce bine joacă, Unai. E bine sau și acum în situația asta, gen cât de bine a jucat ăsta din pit. Toate situațiile le-au jucat mondial. Fața recostel. E fiert, îți dai seama. Nu se bagă așa, păi nu mai aveau, frate, ce să facă. Dacă stătea asta în smoke aici, veneau aia din spate și mureau. S-a băgat peste el să-l omoare, că altfel, uite, și stai să vezi. Dar nu se vede radarul. Când a murit aici, e că s-a băgat peste el, era deja pe mine în spate, venea și omora. Uite, ăsta atenție de la B. Normal că se bagă, n-avea ce să facă acum, trebuia să se bage să-l omoare pe ăla în pit. Altfel, era sal runda. Bine, acum când spuneți chestiile astea, îmi dau seama că vă dați cu părerea în niște situații în care nu vă dați seama ce se putea face. Ce putea să facă? Se ascundă în site cu ăsta în pit. Era aceeași situație de runda trecută, 3-2 cu Iascu și în site. Iar pierdea runda, că n-aveau nicio șansă acolo. Ei omorau din 3 unghiuri diferite. Și ăla din pit care îi zăpăcea. Singura șansă pentru ei, având în vedere că utilitățile pe care le aveau, adică 0, era să... Ce? Ia, ce? Mamă! Hei! Mamă! Adică... S-a băgat aia, nu avea ce să facă aici. Să se bage prin stânga. Că prin stânga îl ținea lui, frate.
regardless. Acolo avea gaură, prin dreapta dacă se băga, îi lua o grămadă să-l omoare pe ăla. Mă rog, bine. Dacă am început cu de-alea că trebuia să bage prin stânga și nu prin dreapta. E și doamna Matilda cu noi? Exact la fotbal, că de ce a dat pas acolo. Doamna Cici. Ne face și eu o mazăre acum după meci. Bă, hai mă să ne oprim un pic așa. Scuze, frate. Scuze, a fost prea tăcut, ce ori. What the individuals are capable of here, but we'll see what they can make of it. Opening frag found around number 19 for Imma. Vince will be dropped towards the apartments as Stout continues his reign of terror. S-a urcat prost aici pe... For JL and he will deliver. Man advantage now for NaVi. Simple will scoop up the bomb towards the apartments. Opening bomb site for now. Should be their round, but I said that with bated breath because CT's still alive and well. Doesn't look like they'll be exploring the options though. So a bit of a gimme. NaVi won't have to work too hard to get this one over the line. Yeah, I thought for a minute their Tessus was Save acum, cumpăr runda următoare. Au iar, te vedem, mă, Jeffrey, controlează economic tot meciul. Mi se pare că tot meciul de la runda de deco a avut avantaj în fiecare rundă economic. De n-a fost măcar, cred că o rundă în care NaVi să aibă un buy măcar la fel de bun ca al lor. Gen full utilități și tot ce trebuie. Efectiv au controlat meciul cap-coadă, utilități tot. Orice rundă pe care o câștigau NaVi o câștigau cu 1-2 în viață, după care runda următoare aveau baun famas, baun SMG, baun astea. Așa e, când știi cum mai bună, controlezi meciul. Yeah, eventually you're going to have to run for this one if you want to live. Când e posibil să vedem ce nou versus Vitality, poate la Cologne. Right into the arms of Tessus, so he's going to be dead no matter what. Alexi now taking a couple of steps closer as well. Simple going down. Steady on, lads. Am glumit. Uite. Și acum câștigă rundă. Îi au full buy. Îi au să aibă full buy și ăștia gen au pierdut 2 arme acum pe exit fraguri. Că a scăpat ăsta între ei. Am uitat la ce om la omorul pe ăla. Aici stavă, iar uite, vezi detalii de-astea care o să se rezolve, mă, astea sunt lucruri care se rezolvă, nu știu. Trebuie să aveți răbdare, știu că noi suntem ca nație, ne dorim că dacă punem 5 jucători buni într-o echipă, gata să funcționeze, dar trebuie să avem răbdare, n-avem ce să facem. Efectiv, răbdare. Astea sunt chestii care se, astea sunt detalii care se rezolvă. De ce nu pleacă hate-ul pe GL, care mai ține kill-urile time? Vedeți? Mă, frate, uite. Nu e român, frate. Da. Mamă, uite nade-uri aici, uite nade-uri aici, uite, oameni, ce fac eroi că ăștia, bă. Uite, știu cum a început runda asta, na? Aici se omoare imens sau bit. Mă rog, sau simplu. GL și Alexi o să fie pe spate acum, să aștepte să facă ăștia spații. This one has been a little bit harder to get off the ground, so maybe Inferno is something that just needs more work for this brand new squad anyway. So absolutely. Well, let's see if they've got anything else left to offer, Anders. If they can maybe get the double digits, I would say that's. Iar sunt doar 4 pa, bineînțeles. Bravo, bun frag. Oh, uite ce timing prinde ăsta, da, și omoară pe amândoi. Nu omoară, mă, omoară unul singur. He wants to. Good shot. That's the bomb. It's a very awkward position for the bomb to be down. No one's really nearby. Okay. Yeah, Yabby's walked straight through, and he might be able to catch a free kill. Nah. Simple, great awareness. Double position in the pit though, and now he's starting to dig their way out. The longer they wait, the closer Cadian is to. Bravo, bă, simplu. Bravo, bă, doamne. Na, mă, na, vezi, frate, ce înseamnă să fii un pic optimist? Mamă, ce rundă! E cantorul ăsta, mă, de orice detaliu schimbă tot, incredibil. Nu se joace Mela negru galben. Nu știu cine se joace la ESF în locul lui Mihai. Mă rog, de fapt bătână, dar nu se joace 100%. Mă rog, există șanse să nu joace nici Lau sau să nu joace nici Blitz. Depinde foarte mult de organizațiile lor, de... Na. Vedem. Stand-in la ESF? No. Oricum, și dacă s-ar fi calificat All-Star sau Nexus, tot mic se duceau acolo, adică s-a făcut pauza asta și au refăcut ambele echipe. Nu mai zi nimic, ești bun. Mai bine se ține S-ul, că se ținea înainte în octombrie, că... Ce treaba, cum al iau? Da, treaba și nu. Deja clan după, nu.
Bă, nu uitați să vă jucați măcar un meci la clan luna asta, intrați pe o tombolă unde puteți câștiga un laptop de gaming. O să au lista cu toți jucătorii care s-au jucat măcar un meci și extragem pe live laptop, da? Premii de, în afară de laptopul ăla, alte premii de $3.000, total $4.500. Primele 10 locuri cuțit garantat, deci aveți o grămadă de motive să vă jucați la clan. Uite, Andrei Roman a spus un lucru interesant. E nevoie de inimă cu speranță. Da. Haide. Băi, e nevoie de vreo 2 luni de răbdare, așa. Cam după 2 luni să putem să vedem care e mersul. A plecat spamul cu inimă cu speranță, băieți. Aoleu, dați-mi stop cu ăsta aici, a? E microfon aici și ori SM7B. Cum zici la clan? Uite ai acolo link în descriere sau pe chat dacă scrii să ne exclamare clan. Bun, molo. Da, mă, gel, aia zic, niște fraguri la eco. Vezi că i-a păcălit frumos aici. Și mă, băieți, vedeți, mă, spamul ce înseamnă? L-a păcălit pe uite, vezi că e groasă runda asta, na. Uite-l pe switch ăsta, da, uite ce se întâmplă în runda asta. Dar cum l-a omorât la USP pe Simple, ești nebun? Bravo, Gel, porchei, i-a omorât la eco, băieți. Sau e bine, e bine. Acum că a făcut 12 cu 16 e mai bun decât dacă avea 7 cu... Păi e mai bun decât tine, că e mai are mai puțin. Gata, frate. Am cu 4 fraguri la eco. Sure, they've lost a couple of rounds here and there, but overall they're in touching distance of closing the series out. Doamne ajută, ai cu comeback-ul. They got what, $2,400 into this round. E greu, dar nu imposibil. Mersi frumos, băieți, pentru 4.100 lei, cum se dă treabă. Hai, mă, băieți. Hai, mă, petrolul ploiești, mă, petrolul, mă. Ok. Bă, joacă în mare parte pozițiile de la Gamer Legion. Nu toate, dar mare parte din pozițiile joacă. Hai că are poziții bune și care hărți pe care poate să facă, pe care are foarte mult spațiu să facă el ce își dorește, cum simte și așa, dar sunt și poziții pe care, na. Uite, are cea mai mare, de 82.6 de la el din echipă acum. Bă, nu știu, toți mi se pare că joacă la fel vreo, adică, nu știu. Nu merge roata momentan. Bă, dar nu mai râde, bă, atâta! Să moră de posibil așa ceva! De ce ce-au băieți ăștia aici? De ce râzi de mă, Mica lui Gângen? Băi, frate! Nu mă, frate, mă! Băi! Nu așa pe live! 4 players on this side of the map for NaVi. JAXYYYTV currently alone. He was donated some extra utility at the start, so that's fine. He's got another smoke there available in towards spawn. Dar ce e baiul ăsta în care Cadian ține bani de AVP pentru o altă rundă? We hit the 1 minute mark and you can see Alexi B with the Galil as well. It's a huge round. Băi, Andrew Tate, bă, frate, fără de-astea pe live! Bă, frate, bă, suntem live aici, băi, frate, băi! Nu se fac de-astea, băi, e urât. Băi, nene, băi, suntem cu toți aici împreună! Băi, Cosmine, băi. Da, 5A, păreri, stacul ăsta, nu mai suport. Du-te și tu, Alexis, și ia info, că nu tragă ea în tine! Alexi, du-te și ia info, stați că nu intră aici, ba da, intră aici, nu se poate. De ce nu ia info, Alexi? Uite, că a intrat acum, Nu zice nimic, nu spune nimic și ăștia intră aici. N-au time. Da, mă, aveau 23 de secunde. Running away, Vlad. hoping maybe they catch someone, lure them in with the footsteps. That's devastating. The full-on gamble for Heroic, and you mentioned it perfectly. If they come A, you might win the round. If they don't, you save the rifles. Nu cred că au înțeles că este ăsta free A, free B. Cred că nu au înțeles ce înseamnă free. Băieți, There's no input lag. Once he gets the info, he can cancel. But you mentioned it, 20 seconds on the clock. I don't know who could pull the trigger on the commitment there. It would have been difficult to justify falling back with 20 seconds. Vedeți, aici a plecat comunicarea internațională. He gets in by the CT spawn area. Those smokes are down. No one's replied. No one's even shot a bullet. There's no utility. Frumoasă reacția I guess there's nothing he could do. Canadiană. He realized what he had done. He couldn't back up his teammates. They're getting mowed down. The bomb gets dropped, and that's going to be series point. An underwhelming round to give up, but
trying something a little bit too technical for the squad in his current form, perhaps. I think if you're standing in second mid where you throw those nades, to run from there to the B bombs, like for the first plan in B, I think it's about like 15 seconds-ish, 15, 16 seconds. So if you're all the way in the A apps with it, you're going to need a lot more than that. You probably do need about 25, 27 seconds to actually get across the map. Știa că aveau timp să se întoarcă, real vorbind chat. We could see what was about to go down, and I think Alexi could as well, where he was like hoping, he wanted duels, he wanted to have a fight. If he gets one and even goes down, they're still a little bit confused, but it was the perfect call from Heroic. Nu și-a luat polar, Cadian? Ce se întâmplă? Au salvat arme și de-aia. O să-și ia probabil runda următoare. Au rămas 4 arme în viață și n-avea sens să facă rebuy. Asta dacă va mai... Mai fi o rundă următoare, da. Oricum, iar au dominat și NaVi 2-3 runde, au avut și ei avantaj pe buy. Pe da, le-au câștigat ăștia cu stack cu runda asta, erau bani în continuu. Iar au buy-uri mai bune. Nici nu bă să vă câștige jucătorul atât timp cât comentatorul ăsta îi spune lui Simple Costel. Da, cred că de aici e. Da, asta era, da. Ce întuiți băiatul mă pe stream oficial? Se vede la fel, să știi. Deci Costel e un nume frumos. Bine aici, na. Iar bine aici, na. They're keeping that B stack for a very long time. Much more than I would know. Uite că se bagă acum, na. Uite, și-au dat smoke, se bagă prin smoke. Poftim, uite. But there's still just 2 of the A bomb side. Now we're starting to feel more of the gravitation towards A, with actually all 3 of them leaving at the same time. Yeah, mamă, și acum până intră acolo, vin ăștia 4 aici. Uite, vezi ce bine s-au mișcat mid-round ăștia. NaVi n-au făcut asta niciodată. Erau mereu numai prin bază, numai prin alea. And they are starting to drop like flies already. Bravo. An answer from JL, but they've got to breach this bomb site now. Somehow get the plant, but it's not looking good whatsoever. Not at all. Simple spins it around. He's got 10 seconds left, and he gets a double kill. Still a 2-on-2. JL ăsta trebuie să ia runda aici. Simple, very, very low on health. That is as close as it possibly get. I mean, if he doesn't get that second kill instantly, they're done. I'm gonna say they were about to just hightail it towards spawn, but they've got a 2-on-2 here. I guess there's no kit. There it is. They found one. Still possible to win this. You need to isolate the fight. Simple with literally 1 point of health to try and hold on. But the timing is excellent. JL might have saved the day here. Yeah, Simple could still be found. No kit on Tessus at the moment. I don't know if there's one on the ground. It's a 10-second defuse. He's going to tap it. JL shot it right into it. What a shot. Bravo, Arla. That's well done. Triple on him. Close the game out right there and then. If he gets that quick kill, there was 10 seconds on the defuse, but he had time. NaVi will hold on for now, ladies and gentlemen. Raturile astea la bumici. Pana mea, astea sunt colurile acum. Evident că, bă, sunt multe momente în care sunt inactivi așa datorită comunicării. Mi se pare că sunt multe momente în care e evident că nu știu ce să facă și pur și simplu doar așteaptă. Adică nu cred că ăsta e planul, să ocupe anumite hărți, să aștepte. A Heroic mi se pare că mereu făceau ceva. Ocupau undeva, după care imediat în secunda 2 aveau altceva în cap. Aici sunt momentele astea de AFK pe decizii, da, mamă, boost ăsta. Mamă, din bază l-am văzut că e gros. Da, și timingul potrivit, aia zic, exact când mergea Simple în față. Well, yeah, you've probably runda gelul. Mamă. Iată în capul SP-ul, da. And gets picked by the AWP. They have no idea what they're really up against now, and KD knows he can be a real thorn in their side. Staying nimble, staying dynamic as he's hard. For the second și Alexi va aici. Am glumit. S-a blocat în smoke. Bit making the jump down for the smoke. Still plenty of time left here. And look at the pressure. They're using the utility well, trying to see if they can just push out Cadian from inside of the bomb site. But Stown shown up as well. And they still need to find the last two. Și ea vinde și din short și nu știu bomba. It is a 2-on-2 here. Bomba, bă. Getting close. The bomb is dropped out here. Who's going to be the one to come and pick it up? They can't believe it. The bomb's still there. It's Bravo, Alex. Alexi Pitu. And Yabi with a chance to clutch out. He has no armor, but he has got the rifle. Bagă primul moli. Ai n-avea, că murea, n-avea armură. Lua un tic de la molo și... Bravo, excelent. Dar care e logica la foc să te afecteze dacă tu nu ai armură? Păi, ai hainele mai groase când ai armură și ard mai greu. Aha, e bun, are sens. Ok, mersi. Mersi mult, frate. Gândește, frate, când ai armură mare te protejează acolo, în zonele sensibile. Da, la sub braț, la urechi.
be too mad about the outcome. Half buy for Heroic though is a desperately try and close this one out. Bă, și double digits, frate, versus locul 1 mondial cu echipă nouă nu e rău. Incredibil, nu e rău. Bun, Gel, bravo, Gel. SMG's been removed early on though. Bravo, uite, vezi, mamă, aici au schimbat un pic, au fost mai agresivi și i-au surprins. It's going to be a while before Heroic start to feel the pressure. And they're not necessarily a team anymore that's too prone to getting choked out in some of these group stage type matches. It feels like they're going to be fine. Alexi with 19 kills, JL at 17, Bit and Simple both at 16. I mean, it's starting to look a lot better. You feel like if NaVi had started the game this way on Inferno, as opposed to trying to sort of catch up at the end, it would have been a lot more of a fun adventure for them. Hey, like in terms of the scoreline now, like this is a very different game already. Like they've shown us they can have competitive gun rounds. They've shown some synergy, some teamwork, some still averaging more than a kill around. Yeah, that's a good point as well. That is an issue, and he's probably got this kill here as well. To be fair. Ai văzut umbra mai devreme aici? Da. Se uita Mihai acolo, se aștepta la setup-ul ăla, dar i-a văzut la umbra mai devreme. Aia, niște că e periculos rău stavă-nul ăsta, așa e. Bravo, Alexi. Vezi că s-a băgat bine aici primul, era și low HP și dacă murea măcar făceau ăștia 3 duși, asigurau runda 3 oameni cu full viață. Ăștia fac save aici. 15, hai. Oare? Let's go. Inimă cu speranță din nou în spam? Hai mă, să pleci. Să pleci o inimă cu speranță, că doar speranța ne mai ține în viață. Merge ăsta în schimb, cred că se dea lui Tese, sincer, în runda următoare. Sau lui Stavon, că vreau bani. Hai băieți, inimă cu o mică speranță, Doamne ajută! Dacă mai iau ăștia 2 runde, punem și NaVi la spam. Momentan e doar inimă cu speranță. Hai băieți, hai că se poate. Așa comeback n-am mai văzut de la finala Champions League. De întors Liverpool pe mine. Dacă ar fi. Dar de ce să ne gândim totuși? Să avem speranțe. Hai să fim... And then NaVi winning, okay. If that happens, Anders, you manifested it. The people can thank you. Because you're right, that would be epic. That would actually be really cool. Like, we're here mainly to work out where these rosters sit right now. Yeah. We want to see how they're forming going forward here. Like, what does the future hold for a NaVi? Frankenstein's monster of Counter-Strike right now. It's exciting. I mean, we want to see what they're capable of. Of course, very early days. We're not expecting too much. But the organization, the players it's housing, one of the biggest names in Counter-Strike. Like we want to see the fireworks go off. We want to see what sort of level they can bring to the table. Nu supărați, nu sunt concentrați. Concentrați, concentrați. Sunt morți de supărați. Malu, bă. They've encountered, that would be unbelievable. Hai băieți. Predic FCSB, sper să câștige de asta. Am dat SMG-ul la lui Stavan, care are doar 2 niduri pe el și Cadian ăsta își păstrează în continuu bani de AVP. Da, cred că o să plece picurile mai agresive. Cam așa. Cadian ăsta s-a dus și a lăsat un smoke spre B și s-a întors în arcada asta la începutul rundei, nu știu dacă ați observat. N-are smoke pe el, l-a lăsat la B. Să aibă ăștia încă un smoke, să nu se mai rotească să le dea vreun smoke. Bine. Banana control for them. Here we go then. One more round required. Heroic though. Olo, ia și tot. Atâta mă aștepta la mai mult. They don't have the helmets, but they do have the opening frag. A brutal flashbang coming in from KD and Down, feeling the heat. Mamă, dar ce le-au făcut aici, le-au anulat tot mid control-ul, tot le-au anulat aici, incredibil. Le-au adunat. Lying in wait on the other side here, looks guaranteed for the first frag, but he averts his gaze for a second. Doesn't matter, finds the bomb. 5 versus 3, looking like this is where they'll complete the task. Put NaVi to bed 2-0. They surely should. NaVi still a little bit of time, but my God, we're going to need some strong headshots coming in, and Kaden is just there, taking up a secondary position and dropping him cine era Simple, nu? Simple. Ce făcea în casă? Dădea de mouse în continuu, gen se rotea. De nervi. With absolutely no hope. Avea, nu știu dacă avea flash ăsta gel. Avea, uite, are pe el. Avea și atunci. Avea. Avea ce să facă.
Era greu să faci pic la sniper. N-are nimic, it was good. Pana mea, a fost o hartă rea. A fost o hartă tocmai rea. Încă reclam 18 secunde și revenim. Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Cum au zis și comentatorii, nu trebuie să fii dezamăgit. Era de așteptat să se întâmple oarecum asta. Hai să vedem interviurile, hă? Da, pana mea, să nu uităm ce runde au pierdut acolo pe Canterii și omul a luat Cadian la niște runde proaste rău de tot. Mă rog, la runda aia proastă, au fost multe runde de derby, dar mi s-a părut că au fost porțiuni în care au jucat bine. Dar aici nu mai contează, mă, adică dacă atâta timp cât ai jucător bun și folosești bine și așa, contează, o să conteze mai mult chemistry. And the thing I've got to ask first of all here, Cadian, is in these clutches, we see so many of them. They are damn impressive. But like, you don't seem to even second guess yourself. What is going through your mind at this point? It seems you're in an absolute flow state. Another one. No, I'm just kidding. You know, like you say, I think I've been in many of those situations, and you try to learn from each and one of them. Mai tare auzi. I think also in general, I think my teammates are good at supporting with like some of the small comms. If I pick up a grenade, like down set it in this clutch, and just in general, like where were they, how far away can they be, and stuff like this. So I get some good help from them as well. But obviously, you know, also when you're in the zone sometimes and you're just searching around 20-30 seconds, just fully focused, that is literally like the zone mental flow state, you know, where everything just comes natural to you, and yeah, it felt pretty good, that one. I'm pretty sure it did. They continue to look more and more impressive, more highlights coming out from you, but this team right now looks more than impressive. The confidence you guys are playing with, look at Mirage, when you switched over to the T side, we're seeing this dominant pushes coming out. You gave them no room to breathe. Was that the plan against this NaVi? It's hard to prepare because, like you said, it's new NaVi, right? So the two maps we played, we didn't even know the positions of them, where they start, how they like to throw grenades, all this kind of stuff. You know, where they're gonna play kind of like Alexip like to play in NIP, how Blade and Simple structured the things early on in NaVi, or were they gonna take some things from like Game or Legion Apex? You know, it was super difficult to prepare for, but that's why we played mostly our game. We know that they have a lot of very good players and aggressive players, and yeah, we try to obviously be aware of that. Is that why even when we see him get around here or there that you're able to snap back quickly? Is it like on-the-fly learning and just this communication I was hearing all the time? Yes, I think so. Also, I think that on the CT side of Mirage, maybe our adrenaline was a little bit high. I think that, you know, there's a difference between maybe playing big with like 2 academy players and such, and then playing like this team who has some more well-known names and has a lot of prestige behind the organization. So yeah, we just had to get used to that, coming back from the break. It felt good, but it also felt a little bit stressed in the beginning. And then we found the calmness, the good communication, we helped each other, and yeah, then we did what Heroic usually do and win. It's working out so far, Cadian. Thank you very much. Thank you. NaVi do attempt to punch back, but unfortunately the slow start well and truly cost them in this series. It looked like a date with destiny that Heroic would be sealing up this one, and it comes with a little bit of flair from Cadian and Starn on this final map. Yeah, what a display from Starn. Nu e o interviu și de la NaVi, mă, chat? Listen, I'm not gonna stand here and pretend sau? I thought NaVi was going to win this game. That's not the case. But I will say that if you lose some of these wacky rounds against Heroic, that's basically it. That is it. You're gonna lose pistols, you're gonna lose clutch situations. When you go up head-to-head with resources, we know Heroic is going to be the better team, so NaVi did not put themselves in the best position on that map. No, it wasn't a big surprise that Heroic ended up finishing this game in a true fashion, especially not when Starn was playing his A-game as he was here in Inferno, but I'll still allow myself to be slightly. Bă, au fost multe situații în care comunicarea a fost un pic naș. Bă, nu e, adică e vorba, ok, comunicare ca comunicare, dar e vorba că nici nu sunt toți pe aceeași pagină, să știe instinctiv fiecare ce decizie trebuie să ia, cum trebuie să facă și care sunt toate protocolele. Adică uneori se joacă și sau de foarte mult se joacă și din alibi. Și eu să echipă de asta full cam. E greu. Uite și runda asta lui Stavon aici 2-1. Runda aia lui Cadian, au fost foarte multe runde proaste. Pistoalele alea au pierdut pistoalele prost. Gen, au fost multe runde care puteau să întoarcă meciul, dar la nivelul ăsta orice mică
greșeală de asta, orice spațiu și așa pleacă. Overall, da, nu știu, n-au fost două hărți chiar rele. Adică au avut șanse în ambele hărți, n-au luat stomp pe echipă full low, eu sunt mulțumit, sunt ok. Nu sunt eliminat asta. Gata, mă. Păi, să ne auzim cu bine pe un nou meci, nu? Hai, Doamne ajută. Hai, pa, băieți, să fiți sănătoși și hai FCS bine seara. So I think we should jump into round 3 and we can see exactly what that is for Heroic, because that was the killing moment already in round 3. I feel like it felt like Heroic and NaVi for that matter as well. It only takes one punch and then they're out. Uite runda asta. Asta aici vezi că e rundă, a cântărit enorm. The Deagles from Heroic, they take mid control without even being faced by NaVi. Then they toy with the idea of going back banana, rotating back and forth. Some of the NaVi players are poking and pushing a little bit. And at this point, you should be aware of what's going on. You have a guy down banana, you hear everything that's coming at you, so you are 100% certain it's going to be an execute on towards the A-bomb side. Even the NaVi players are standing fine, but the individual class of Heroic is coming out right here. A single kill coming in their way, they lose control over the round, they lose control over the game, and look at the round distribution. From that point and onwards, da, uite, vezi, de la runda aia s-a plecat la Balamuc, după am mai luat Cadian un clutch pe aici. Nu mai știu, sau pe aici am mai luat un clutch. O rundă de cu un clutch și a plecat Inside. Am mai luat aici 2 runde, după aia a mai fost un clutch bun de-a lui Staven și aia a fost meci. Pe pistoale pierd în avantaj, toate rundele cheie erau Heroic. Mai bune astăzi, bă, chiar mai bune, adică, da. Offering his life for one trade behind it. That's it. Like if the T's get a 4v3 any day of the week, they'll take that deal. Yeah, kind of logical that Heroic rather were going to be closing that one out. But there are some crazy rounds that I don't think any of us expected to be going in their favor. Round number 9, Cadian's unholy clutch springs to mind. I mean, at this point, we should get used to it. We should get used to it. Cadian just optimizing the most. Nu sunt eliminați, voi sunt eliminați. Bun, nu sunt eliminați. Deci, ideea e felul următor. De acum, pierzând cu băieții ăștia, cu Heroic, o să joace cu câștigători Antebic și Astralis, care o să joace în 20 de minute, dacă vreți să vă uitați la meci. Meciul va fi miercuri de la ora 19:30. Mâine o să ne uităm la Face cu ne uităm la Face cu Liquid în Upper Final și la OG cu G2. Deci la meciul astea ne uităm mâine. Deci teoretic o să avem stream luni, marți, dacă OG câștigă aici o să joace și miercuri, dacă nu miercuri, mă rog, s-ar putea să ne uităm și miercuri la un, depinde, vedem la un Consolidation Final sau poate facem o zi de pauză. Vedem că poate mai prindem aici un Vitality cu cineva. Dacă bat aici NaVi, dacă bat mâine NaVi, o să joace joi cu Heroic. Dacă pierd, ar lua locul 3 în grupă. Locul 3 din grupa B joacă tocmai vineri. Deci dacă pierd acum, o să joace abia vinerea următoare. Dar vă țin la curent, în funcție de rezultate, vedem cine cum joacă și na. It is what it is. Bun Heroic, bun Heroic. Bun Heroic. Uite, pe Inferno a avut 12 cu 20, dar a avut 0,86 rating. Dacă mai făcea 2-3 fraguri pe care a avut fraguri importante aici. 12 cu 20, 0,86 nu e rău, dar da, n-a mers echipa. Doar Alexei băsta pe căle niște rating. Uite, Simple 16 cu 20 a făcut 0,70. N-au fost fraguri de impact la Simple. Uite, ia 13 cu 18, deși echipa lui a câștigat. Pana mea, ce vreți? La nivelul ăsta contează mult cum e echipa, dar step by step n-a fost până la urmă cel mai rău rezultat. Nu, boys, trebuie să mă duc la o aniversare, din păcate nu mai pot sta astăzi la clan, dar dacă vreți să vă jucați la clan, nu uitați, aveți tombolă, aveți link în descriere, dacă vreți să vă jucați, aveți tombolă cu laptop, puteți să vă intrați aici frumos să vă jucați. Sunt o grămadă de lobby-uri care se joacă, nu vă mai jucați în lobby-uri de astea, doar 3 sau 2 oameni, pentru că nu luați puncte, nu vi se pun puncte în leaderboard. Da, 3 vă jucați, dar dacă vă selectați aici să vă jucați la premium, dacă faceți lobby de ăsta de premium, puteți să vă jucați la premium și vi se pun puncte și în leaderboard și în ăla de premium. Dar în rest jucați-vă lobby-uri full dacă doriți. Vă pup, boys, vă mulțumesc frumos că v-ați uitat pe live. Un live mai scurt astăzi, dar revenim mâine cu un live mai lung pentru că ne uităm la 2 best-of-3-uri. Bine, Face cu Liquid și după OG cu G2. Vă pup! Ne vedem mâine, da? De la ora 4:30, depinde cum ajung acasă, vă țin la curent pe Instagram, JAXYYYTV. V-am pupat, seară frumoasă să aveți și o săptămână minunată în continuare.